Ia să vedem că suntem live. Să vedem cum se vede, cum se aude, dacă este totul în regulă. Și bineînțeles dacă avem spectatori. Începe să curgă notificările ușor, ușor. Bună seara, bună seara! Bună seara, oameni frumoși! Bună seara, doamna Maria! Vă salutăm acolo la Timișoara. Vă transmitem salutări și numai bine de aici din Italia. Ce faceți, oameni frumoși? Ia să dăm și noi o distribuire până mai intră omenașii noștri. Gigi Ovală, bună seara! Salutăm Vâlcea! Am zis să intru un pic seara acum să vă salut dacă astăzi a lipsit video, că n-am avut nimic pregătit. Și așa că am zis să nu ratez această ocazie să vă salut prin acest live. Cristi Prentu, bună seara! Arezzo, Emilia Romagna, suntem aici pe Piacenza. Dea, bună, bună, de la Torino, salutăm Torino. Hai că între timp îmi vin și mesajele ce trebuie să fac mâine la muncă. Ăștia n-au stare nici duminica seara. Așa e când ai bani în sânge, vai de capul meu. Deci duminica seara la ora 7 fără un sfert îți trimit mesaj ceea ce ai de făcut mâine. Bine, înțeles că dimineața la prima oră știu ce am de făcut, dar pe mai târziu. Hai să și răspund. Așa. Ia să vedem ce zic oamenii mei aici, frumoși. Cezara, bună seara din Maramureș. Bună seara, Cezara. Doamna Maria, și eu vă transmit multă sănătate întregii familii, sărbători fericite alături de cei dragi. Mulțumim frumos, doamna Maria. Bună seara, Viterbo. Bună seara, Viterbo. Salutăm toată Italia și nu numai. Ce faceți, oameni frumoși? Noi nu prea mai facem nimic, că n-am avut niciun video pregătit. Ceea ce am filmat ieri o să punem miercuri, că n-am avut timp. Aseară am ajuns târziu acasă de unde am fost plecați. Bună seara! Bună seara! Și n-am avut timp de editat, de făcut vlogul ca să punem astăzi, așa că o să vedeți miercuri ceea ce am filmat ieri. Renata, bună seara la Galați! Cum e vremea în România? Că aici iar a început să se lase un pic cu frig, așa cu minus. Aseară am ajuns acasă pe la 11:30 și era la 0 grade, așa era rece. Cred că peste noapte a fost ca -2. Vine iarna. Georgia, bună seara, da Giulio di Poggio a Caiano. Bună seara, Giulio. Florin, salut din Domnești Ilfov. Salut, Florin, și ție, salutăm tot Domneștiul. Vecine acolo cu noi, la câțiva zeci de kilometri. Timișoara, 3 grade. Frig, era rece și în România, că am vorbit și acasă la noi acolo în sud și tot așa rece.
Doamna Angela, bună seara! Bograpix. Salut din Brașov, salutăm Brașovul! Fetele mele m-au lăsat singur, s-au dus să facă un ceai și că eu sunt în așteptare, aștept să vină coletul din România. Inițial a zis că vine undeva pe la 2:30-3, ajunge în zona Brescia, să mergem să ne întâlnim ca să ne dea pachetul, după care a zis că mai durează până la 6-7, s-a făcut ceasul 7 și cred că o să dureze undeva până pe la 10. Dar asta e, n-avem ce să facem. Poftim, dragă ta. Mulțumesc! Bună seara! Ce mai avem noi aici? Doamna Angela, cum fac bradul cu nepoții mei? ce frumos! Felicitări! Să vă trăiască nepoții, să fie sănătoși. Renata, 4 grade acum în Galați. Bine, e binișor. Nu știam că faci live. Păi am intrat așa, doar că n-am avut astăzi video, n-am avut vlog să pun și am zis să intru să salut aici și abonații, subscriberii, ca să nu las așa să treacă duminica fără video, fără nimic, măcar un live. Nu strică, nu? În Brașov avem 0 grade și fix acum am stricat centrala. Aolo, și ce faceți? Vă încălziți pe electric până o reparați. Mulțumim și noi, doamna Angela. Bună seara! Vă salută doamna Maria și pe tine, Iza, și pe Alina. Și eu! Ia să vedem ce ceai mi-ați făcut aici, dacă este bun. Dar nu mai îmi pui și mie un pic de miere? Ha? Ba da! Un pic. Punem un pic, nu mult. O linguriță, nu o lingură, o linguriță. Să fie un pic mai dulce, că vreau să mă îndulcesc. Ovidiu, trăiască Romeo și Julieta. Te salutăm. ...43 de persoane. Puneți și voi un like. Știți că doar atâta vă cer, un like, nu nimic mai mult. Ursul X, salutare din București. Salutăm capitala de aici din Italia. Vă spuneam că miercuri o să vină vlog ce am filmat ieri, ceva frumos de la munte. Cei care ați mai văzut pe Instagram, pe TikTok, știți despre ce este vorba. Așa e mai bun. Vrei? Ce să vreau? Ce ați făcut acolo? Nimic. Mai erau câteva covrigi. Nu vreau. Îi aștept cu covrigii de România eu. Mai bun eu ea, da? Da, am fost ieri, o zi întreagă am fost. N-am putut să stăm mai mulți pentru că am fost și cu Cosmin, cu soția lui. Ea lucra astăzi și n-am putut să rămânem peste noapte acolo pentru că, vă dați seama. Mergem așa în limita posibilităților, cu serviciul, cu timpul, cu toate. Dar voi de ce ați fugit acolo? Stați departe de mine? Luați-vă și voi câte un scaun, trageți câte un scaun și puneți-vă aici stânga-dreapta. Stai că vă trag scaun. Așa? Îmi place să fiu înconjurat de voi, nu mă lăsați singur, că pe urmă... Hai, trage scaunelul tu aici. Du-te că mă consumă. Păi, ca să spun cana cu ceai. Tu ai mai vrut zahăr? Chiar așa dulce vrei? Nu zahăr, miere am vrut. Miere? Un pic de miere. Din astea, pentru că am venit și noi. Da? Păi tu mă provoci aici să pronțăi la de-astea și nu vreau. Vrei covrigi, mam?
Da, îi pun așa aici, dacă tati nu vrea, mănânc eu. Mă văd dacă stau aici? Merge și faceți bradul acolo cu nepoței, doamna Angela, nicio problemă. Mulțumim la fel. Mă uit și eu. Sănătate tuturor. Hai să vedem despre ce vorbim, ce ne întrebăm, ce mai faceți voi, că noi facem bine. N-aveți nicio curiozitate, n-aveți nicio chestie, că noi subiecte ca să vă mințim ceva, n-avem, că nu vrem să vă mințim. Noi suntem sinceri mereu, nu ne place să mințim. Da, doamna Maria, mulțumim frumos. Am împodobit, mare lucru n-am pus, am făcut bradul. Mai avem Cum încă adică să luăm mare lucru, nu? instalații pentru stâlpii aceștia, că, cum v-am mai spus, cele care le-am luat erau prea mici. Prea mici și nu ne ajunge să dăm de jur împrejur așa Și ca nu să... am avut timp să mergem să căutăm, să cumpărăm. Cristi, a fost frumos, dar o zi, știi cum e. O să vedeți miercuri pe vlog. Că A până fost miercuri frumos, am da. timp să-l editez. Că n-am... Aseară am ajuns târziu la 11:30. Păi arzătorul nu e industrial, pare el industrial, dar nu e. E de casă așa. Păi ce putem să facem? De exemplu, dacă vreau să facem o ciorbă de fasole la tuci Dar sau o aș mânca fasole. o ciorbă așa și de pui, dar să o fac așa cu lemne, știi? Să fac așa pe aragaz. Are Păi gust, nu, ai dar văzut îl când facem faci la lemne. Unde facem la lemne? Că Păi ia aia, fumăm că acolo nu dacă avem. nu le... Da. Săracii stăm numai cu geamurile închise și cu taparele Și trase. așa de câte ori ne ducem cu grătarul, scoate fum și zăpăcim mereu. Dar la tuci când vrei să faci, eu știu, ceva, o tochitură, ceva scăzut acolo, un felul 2 în general. O jangală. O jangală, da. Că este mai bună la tuci așa. Pentru chestiile astea, mai mult de fantezie, că nu gătim noi toată ziua, bună ziua, pe arzător. Sărbătorile la casa de vacanță. No. Casa de vacanță, noi nu putem să o numim casa de vacanță, pentru că nu e Casă de stat în ea. nu e locuibil. Da. Da. 100%. E locuibil așa parțial, ce ați văzut la noi pe vară, cât am fost noi așa, cu weekendul sau cu săptămâna, ca să... Pe timp de vară, hai că Să mai stăm ai câteva la zile la mare. plajă, trece timpul altfel, stai seara până târziu. Dar pe timp de iarnă nu prea ai ce faci acolo. Când trebuie să stai, să întunecă și de vreme, trebuie să intri în casă. Păi problema e că nu ai ce face, din ce cauză? Aia, Că pentru casa... că nu este casa amenajată, nu sunt Nu e terminată. condițiile care Asta le ai spuneam. aici, da. Cine a uitat să dai like, bine ar fi să le răsplătim live-ul cu un like. Da, nu costă nimic, doar că mai ne intră și nouă, poate 10 persoane în plus dacă să punem mai multe like-uri, nu e că câștigăm ceva. O să vină un proiect nou, nu vă spun deocamdată, dar pentru cei care cred că noi facem cine știe ce bani din YouTube, o să ne vedeți și în altă parte, fără să ziceți că mai câștigăm noi bani de la YouTube sau de la vreun site, de la ceva. Dar nu vă spun mai multe deocamdată, dar acolo o să vă uitați și nu o să câștigăm nimic. Buonasera ragazzi, saluti dal seno. Dal seno? Cine e Dal seno? Sara. Sara, buonasera ragazzi, saluti dal seno. Chi e Sara? O salutăm. Rumena, Moldava o italiana? Unde am rămas? Aici, Rodica Pantiru, bună seara, trebuie să termin bradul de făcut în seara asta. Am cam rămas în urmă cu pregătirile. Vă salut, vă salutăm și noi, stați liniștită, faceți-vă treburile, nu e nicio problemă. Cine poate să stea la povești cu noi, cu mare drag. Cine nu, la fel, nu e nicio supărare, niciun deranj. Aradeanca din Arad. Arădeanca din Arad. Româncă de-a noastră, dar nu vă cunoaștem, poate din vedere, cine știe, sau... Da, că am stat și noi acolo un an de zile, aproape. Acum 7 ani. Da.
Bună seara, dragii mei, vă doresc sărbători fericite, vă îmbrățișez cu drag, bunica. Și noi o pupăm și vă Bună seara, bunica, și vă mulțumim pentru urări, sărbători fericite tuturor urăm și noi. Un început, că ușor se apropie sărbătorile. Bei hui, mai lasă-le și pe fete să povestească, ne place și nouă fetele să le auzim. Eu le las, dar dați-le subiecte să înceapă să toarne, să dea tot din casă și eu le las. Eu n-am treabă, nu le opresc. V-am urmărit cu mult drag prin Fidența Village. Evidența Village, nu știu. Dacă noi nu vă cunoaștem, și astăzi în fața blocului veneam de la magazin și era un domn Cu un câine. undeva la vreo 55-57 de ani, ceva de genul ăsta, cu un cățel și tot se uita așa insistent, da, mai ales la mine. Și la un moment dat mă aplec către un coș de gunoi să arunc o hârtie și zice: George. Când am auzit că vorbește românește, m-am blocat un pic. Bineînțeles, și dânsul tot șofer, ne știe de pe YouTube și îmi spunea că dacă cumva nu mi-am găsit de lucru, că ar putea fi un loc la dânsul la firmă. Și am spus că deja lucrez. Mulți oameni ne cunosc pe noi, dar noi nu-i cunoaștem. de unde? Că nu avem cum. Pe noi ne vedeți aici, dar noi și știm că vorbim cu Sara, cu Ursu, cu Bei hui, dar personal nu ne cunoaștem. Și atunci poate ne întâlnim pe stradă de 10 ori într-o săptămână, dar dacă nu ne cunoaște, eu nu vă cunosc. Cum sărbătoresc localnicii sărbătorile? Cam trist. Cam trist, da. La ei de Crăciun nu-i ca la noi așa cu... Bine, sărbătoresc și ei cu mese întinse, dar nu ca noi. La ei așa pe plictiseală. În sensul nu cu multă veselie. Da, nu cu multă veselie. Sunt mai mult triști, alții își fac un panino și pleacă cu bicicleta. Un sandwich, un panino, ca să înțelegeți. Deci nu sunt ca noi să țin așa la tradiții cum ținem noi. Au fost și la ei ani în urmă, mai se țin mai în sud, unde să vorbim despre în Campania, adică Napoli, în jos Salerno, în Calabria, în Sicilia, acolo cât de cât mai țin tradițiile și sărbătoresc mai ca la noi așa. Dar aici în nord nu prea sunt ei așa. Sunt mulți care zic ca Natale, Crăciunul. Da, ca și cum ei în ziua de Crăciun ei spală, deci la ei nu e ceva să țină sărbătoare cum e la noi. La noi dacă e Crăciun, păi nu speri. Ei nu au așa, tradițiile la ei s-au cam pierdut mult față de la noi. Noi românii încă le mai ținem și acasă în România, dar și pe aici încercăm. Dar ei nu, s-a pierdut foarte mult, cel puțin aici în nord. Nu-i criticăm, Doamne ferește, e în țara lor, e viața lor, e stilul lor de viață. Doar că ne spunem și noi părerea, cum îi vedem noi din punctul nostru de vedere, din exterior, gen ca și străini, ca și stranieri. Sunt în SUA de 28 de ani și vreau să mă mut la voi. Categoria CE mă ajută, vorbesc un pic, înțeleg mai bine italiana și academic engleză. Aici, ca și șofer, este de muncă, ca peste tot de altfel, nu numai în Italia. Limba nu este o problemă, că toți am venit fără să știm o boabă și ușor, ușor am învățat. Și ca șofer știți cum e, nu-ți trebuie mare povești să stai de povestit cu... Te duci la încărcat, la descărcat, 3 vorbe și pe urmă ușor, ușor pe parcurs se învață. Nu e asta problemă. De muncă este, dar să lăsați SUA pentru Italia doar dacă sunteți aproape de pensie, v-ați făcut un capital și să trăiți într-o țară mai latină, mai zic eu, poate, nu știu cum e Italia, dar fiecare le știe pe ale lui. Nero. Pentru mai multe view-uri încearcă să faci video foarte multe cu prețurile din Italia, alimente, imobiliare, cu exemplu târguri, mașini, etc. comparate cu România, zeci de videouri pe TikTok în special. Am mai făcut câteva videouri cu prețurile alimentelor.
sunt categorii de oameni care se uită la videouri cu prețuri, cu alimente, cu chestii din astea, dar eu, din ce am vorbit, ce am observat la noi pe canal, oamenii le place și tipul ăla, dar nu atât, le place, nu știu. Da. Să vadă ceva mai interesant. Interesant în sensul că, eu am observat că, de exemplu, dacă le arătăm ce facem noi, ca și un daily vlog de dimineață până seara, prinde mai bine la publicul nostru decât a merge, nu știu, uite cum am fost ieri la munte și am filmat. Acum, nu știu dacă o să prindă sau nu o să prindă video-ul de miercuri, dar din câte știu eu, acest tip de video la noi nu prea prinde. Prinde în general la daily, ce facem noi zi cu zi. Problema este că la noi nu putem să facem daily, că suntem, mare parte din timp, suntem plecați de acasă. Iar la muncă ce să vă arătăm? Și nu poți, dar nu poți. În primul rând, eu la munca mea care o fac e categoria de bărbați, la tine la muncă nu poți să filmezi atât, că nu, este intimitatea oamenilor, e casa lor, n-ai cum să faci chestiile astea. Și căutăm să vă arătăm și noi și din ceea ce facem noi și pe unde mai colindăm noi și câteva informații. De exemplu, ați văzut, am făcut revizia la mașină, prima. V-am explicat și v-am arătat cât a costat. Mai de la școală, de la Izabela, câte una alta. Că mari activități nici noi n-avem să zici că suntem, Doamne, plecați toată ziua, bună ziua, sau milionari, sau suntem oameni mai mult decât normali. Contează vârsta ca șofer, am 52. Nu contează, sub nicio formă. Important e ca și sănătate să fiți ok, meseria să fie meserie, nu contează vârsta. Bună seara, îmi beau cafea și mă uit cu drag la voi. Un salut din California. Uite, de data asta că am intrat mai seara, suntem și pe fusul orar al vostru, să puteți să... Ai, dimineața la ei? Da. Sunt 6-7 ore, nu? Câte ore sunt diferență? În Italia este 7 și 5. În fine, cred că undeva America e undeva la 11-12 ziua, dacă nu greșesc. Te salut, Sebastian, că am uitat să spun. Bună seara din Londra, Mariana. Vă salutăm și noi. Bună seara. Florentina Mioara, bună seara, duminică plăcută, familie, sărbători fericite. Sonia, la ce lucrează acolo, sănătate. Sonia, cine e Sonia? Alina și Izabela. 9 ore diferență, California, da. Soția, scuze. Lucrează în curățenie, în casă la o familie de italieni. Nu are bătrâni, nu are copii mici. Sunt pe picioarele lor. Pe picioarele lor, undeva la 62, 63. 62, el are 64, iar ea are 62. Și băiatul are 28 de ani. Da. New Jersey, ora 13, nu? Da. Ne povestești ce lucrezi mai. Care dintre noi? Poate Alina, dar Poate eu. Da, știți că are un video făcut și ea de la muncă. De la muncă l-am făcut când? Prin februarie. Dacă vă uitați vreo 30 de vloguri în urmă, o să dați de video de la muncă de la Alina. Ea lucrează în curățenie. În casă, faci cumpărături. Se ocupă de tot ce trebuie în casă. Trebuie în casă, da, făcut. Dacă e ceva stricat, trebuie să sune electricianul. Tot ce se întâmplă în casă, noi trebuie. Ce e de reparat, ele gestionează casa, că sunt două. Suntem două, dacă femei care zilnic. Pentru că casa e foarte mare și munca o avem cum ar fi, o avem împărțită. Plus minus, că vă ajutați pe urmă una pe alta dacă e nevoie, da. După aia, da, afară facem amândouă. Ce e biliard, piscina, alte lucruri. George, că doar Alina abia a zis. Eu? Deocamdată nu pot să vă spun că lucrez pe un post foarte important, ca să zic așa, și
Pentru privacy nu pot să vă dezvăluiesc deocamdată. Bineînțeles Mai că aveți un pic de glumesc. răbdare. Da. Renata, da, mulțumim pentru condoleanțe. Și mama mea a trecut. Ce s-a întâmplat aici? Cosmin? sună Video... Cosmin. Mă sună Cosmin. Închide Așa. și îl sun eu. Păi nu, unde? Dar nu mă sună, pe tine te La sună. tine, mami. Probabil. Da. Și mama mea a trecut la Domnul anul trecut. Dumnezeu să Ne ierte. pare rău, Dumnezeu să o ierte și să o odihnească acolo unde este. Da, mă. S-a schimbat locația, nu mai vine la Manervio, Așa. și e la Bozolo, e mai aproape de mine în partea asta aici, la Mantova. Cum fac? Că mă duc să iau pachetul și vin la tine sau vii tu la mine? Păi cum vrei tu? Du-te și ia și vin eu la tine. Că eu mă duc, că mi-a zis într-o oră jumate să mă pornesc acasă. Așa. Fac congelatorul ăsta în priză, creează o jumătate de oră așa și mă pornesc către Bozolo, ca să-mi dă locația. Că nu mai ajung. Du-te mă tu, că n-am eu treabă. Nu mă deranjează pe mine că te duci doar tu singur să iei pachetul. Nu, că de asta zic, că e mai aproape în partea asta, că el nu mai ajunge în partea cealaltă, știi? Și nu facem povești degeaba. Du-te și ia și vin eu când e. Oricum înseamnă că ajungi pe la 10 noaptea, 11. Exact. Hai. E ca naiv. În fine, hai. Bine, mă, hai. Hai, ceau. Da, pachetul întârzie. S-a schimbat direcția, nu mai vine în zona unde venea, se duce Cosmin singur, în fine, nu mai contează. Asta e, așa se întâmplă când vine de la distanță, omul are multe livrări de făcut și n-ai ce să faci. Cipritir, salutare din Chiajna, domnilor. Vă salutăm. Și noi. Sunteți ca zeci de familii de români de aici din SUA. Nimeni nu are ceva în plus aici față de voi. Poate câțiva milionari rătăciți. Doamne ajută la toată lumea! Oameni normali, nu suntem milionari, nu suntem... Noi muncim din greu, și eu, Alina, și Izabela la școală. Povești cu Ali, bună seara, mulțumim seara. frumos. 74-46, pune și voi un like, un like, un like, un like. Că rămânem din nou în urmă. Dar intrați așa și după aia ieșiți. Eu vă cam cert un pic. Tu ești, nu că-i cerți, tu ești mai miloagă așa de... Păi, ai văzut altă lume cum face. Haideți, vă rog, puneți un like, haideți așa. Da, mie Dacă îmi place pun, dacă chiar nu, asta. oricum. Eu le-am spus la ce mă ajută, nu e nicio problemă. Hai că mi se Am băut ceaiul ăsta răcește... cald și așa m-am încălzit. Mhm. Covrig n-am mai mâncat. Da, nu, îi aștept pe cei din România, covrigii din România. Da. Mai merg cu tine? Unde să mai mergi, tati? Că dacă Eu nu mai vreau să mergem... merg. Păi mergem la Cosmin doar ca să facem alea bagajul, să luăm... Și? Păi și... Păi mergi, dar dacă fii atentă. Deci cam într-o oră și jumătate ajunge la Mantova, asta înseamnă pe la 8 jumătate, 9, dacă nu mai târziu. Ca să se întoarcă de la Mantova, mai face o oră și ceva, se face 10 jumătate, 11. Până facem alea, până ne întoarcem înapoi la 12 jumate la 1, tu mâine te trezești la școală. Știu. Și nu te duci obosită? Ha? Dacă nu, dacă poți să stai, nicio problemă. De partea mea nu mă deranjează. Mulțumim, doamna Maria. Dacă poți să stai, Vedem când... eu zic o să că vedem. tu la 10 deja sfărăi, nu mai ai tu. Nu mai poți să stai până atunci, nu mai reziști. Ieri eram prea obosită că toată ziua eram obosită. Oricum, aseară ne-am culcat iar târziu, dimineață ne-am trezit. Da. Astăzi Ce pot să faceți merg. voi de sărbători? Unde vă faceți sărbătorile? Unde plecați? Ce vacanțe aveți programate? Ce concedii? Care pe unde? Prin ce țări? Pe unde vă faceți sărbătorile de iarnă?
Gianina, eu vă urmăresc din Novara, locuim aici de 20 de ani, vă urmăresc de curând. Mulțumim frumos, bună seara, vă salutăm și noi. Doamna Maria acasă. Doamna Maria, ca și noi de altfel, că nici noi nu plecăm nicăieri. Oricum, eu în ziua de Crăciun lucrez până pe la 1 maxim, cred că. Cipri, din păcate acasă soția lucrează. Păi și Alina lucrează în ziua de Crăciun până pe la 1, după care seara undeva la 6, o oră, 6-7. Da, trebuie să merg iar să dau mâncare la câine, Că a rămas decât unul din doi. Unul din doi, Săracul. La pisici, la pisici și se întoarce înapoi, dar înapoi. știți cum e. Stai până la 1, pe urmă seara mai te duci o oră, da, asta e situația, nu avem ce să facem. Am avut privilegiul să vizitez Calabria acum 2 veri, este incredibil zona, am colegi în SUA cu origini italiene, numele lor de familie coincid cu multe sate din sud prin care am trecut. E frumoasă Calabria, eu nu am trecut mult așa, eu cu camionul rare curse am avut, dar e frumoasă din ce am văzut, așa, puținul care l-am văzut. În Calabria numele în general acolo sunt Salvatore, Giuseppe, ce mai este? Pascual, astea care se repetă așa mai la tot pasul. Izabela, să ne faci vlog cu ce prăjituri faci? Ce prăjituri faci? Ia. De Crăciun? Da, am câteva rețete salvate. Așa. Eu vreau să fac așa. Știi că anul trecut am făcut niște conuri de comestibile. Practic sunt cu biscuite și cu cereale. Arată fix ca un con de brad. Asta e prima rețetă care vreau să fac, mi-a plăcut foarte mult. După vreau să fac niște biscuiți în formă de acada din aia așa. Ridică un pic tonul, că vorbești și tu te lași așa. Deci biscuiți în formă de acadea. Nu știu cum se cheamă acadea aia așa, gen ciubuc. bastonaș. Aia cu tip baston așa. Da. Aha. Vreau să fac și niște bețișoare gen de aperitiv. Cum am făcut sărat, și nu dulce. Am înțeles. Și nu știu dacă mai am salvat ceva. Cam atât. O să fac și eu cozonaci, vreau să fac cozonaci anul trecut. N-am făcut cozonaci. Nu știu, am făcut albă ca zăpada anul trecut? Ba da, am făcut. Da, ai făcut. Albă ca zăpadă? Albă ca zăpadă am făcut, da. Oricum trebuie să faci și anul ăsta, e imposibil, că dacă nu... Fac, da. Fără albă ca zăpadă nu se poate. Pentru mine nu sunt sărbători dacă nu e albă ca zăpadă. Să văd, șeful meu poate nu-mi dă nicio cursă înainte de Crăciun. Cipri, cum lucrezi? Ești local? Pleci cu săptămânile cum e în America? Sau săptămânal? Sau cum mai e pe acolo? Că știu că acolo sunt posibilități să vii la o lună acasă, la 2, la săptămână sau zi de zi, depinde de... Quindi dove lavori? Perché Come- non ci vuoi svelare dove lavori? FBI, CIA, e un secret. E secret de stat. E secret de stat, da. Dacă vă spun acum, după aia, când o să pun primul vlog de la muncă, nu mai vă uitați. Nu vă mai interesează. Nu mai o să pară așa interesant. Așa că mai aveți un pic de răbdare. Mai exact, Crotone este lângă Catanzaro. Da. Drojdie, cu ce zona Italiei vedeți similaritățile cele mai mari cu România? Păi, similarități cu România sunt un pic în Sardinia și cred că Catania, nu? Da. Cam așa, da. Acolo, Catania, un pic zona aia, un pic foarte puțin Sicilia, dar nu foarte mult nici Catania, nici... De exemplu, Cataneza și ăștia sardi de vorbesc din Sardenia, sunt multe cuvinte care sunt, e ca și cum ar fi în română.
sunt aproape similare cu multe cuvinte din română față de nord aici. Aici nordul e diferit. Nu uitați. Are o italiană mai nemțească, așa, mai tedescă. Nu e drojdie. Dar ce am zis? Ai zis DJ Ord. DJ Ord. Eu am zis drojdie, îmi cer scuză. Am citit așa în fugă și așa mi-a venit. Ursu, ești în siguranță pe Italia cu camperul, parcări sau camping? În Italia să știi că nu e ceea ce pare ca și pericol, așa ce știam noi, ce auzeam noi din Italia. Dacă stai în camping, chiar n-ai niciun pericol. Sunt unele zone care nu poți să campezi cu camperul, oriunde, așa, în orice parcare. Dar, în general, toată Italia, să știți că plus minus e sigură. Un pic de pericol este în zona Napoli, partea cealaltă Puglia, în zona Bari. Pericol în sensul că, poți să zici că se poate întâmpla orice, dar nu ceva de speriat că n-ai putea să te oprești. Și ar mai fi prin Sicilia, Palermo, vă dați seama că... Care că acolo, da, mai... Dar în rest, așa, până la Roma te campezi cu camperul cam unde vrei tu și 99% nu se întâmplă nimic. Nu e chiar așa cum se zvonește. Sunt pe România de luni până vineri, Cipri. Stai puțin, că eu am încurcat. Era cineva care îmi scria că e pe camion în America, nu? Sau unde? Păi nu se numește Cipri, mi se Am pare. încurcat persoanele, da. Am înțeles. La fel Napoli. Ștefan, la fel Napoli. Georgia, eu. Da. Nu, deci și eu când am venit în Italia, am venit cu gândurile alea de mafie, de mamă, nu pot să las copilul pe stradă singur sau soția, dar nu, nici pe departe. Cel puțin aici în nord, până jos la Roma, e lumea liniștită, mai sunt delicvenți, că peste oriunde sunt, nu numai dar... în Italia, dar... Și mie mi-era frică prima dată când am început eu să circul așa cu autobuzul, că nu puteam să merg cu mașina, n-aveam Păi n-aveai permis, da. Mai ales la Piacenza, când m-am dus prima dată singură, mi-era o frică, mai vedeam cât un... Pentru că sunt oameni de culoare, sunt pakistani, indieni. Și ai un pic teamă, Pentru că nu știam nici să vorbesc bine la început. Asta pentru că sunt ei cu fețele un pic mai dubioase, dar periculoși nu sunt, că nu sunt periculoși, nu-ți fac nimic. E mult până te obișnuiești că îi ai tot timpul în prejurul tău, adică în stația de autobuz, în spatele tău, merg după tine sau în același timp, dar ne-am învățat, ne-am obișnuit, nu e ceva de speriat. Oricum, Italia e cea mai sigură dintre Franța, Italia și Spania. Păi Franța oricum e mai periculoasă ca Italia. De exemplu, în Italia, eu vă garantez te oprești în orice autogrill, doar cu geamurile deschise și nu se urcă nimeni peste tine. Mai sunt zone rău famate, dar în general nu intră nimeni peste tine. În Franța ai ocazia să te trezești mort pentru un laptop, pentru o tabletă, pentru un telefon, cine știe. În state este periculos cu armele. Da, pentru că au dreptul să poarte pentru autoapărare, pentru care are cine știe ce avere. Este de ușor să deții o armă. În America, da, aici e mai greu. Nu știu cum. Nu știu care sunt procedurile, dar e mai greu în toată Europa în general față de America. Acolo sunt mai flexibili cu deținerea de arme. În Germania, Duisburg, ne-au spart rulota cu noi înăuntru, ne-au adormit și ne-au jefuit într-o parcare plătită pe 21 august. Toată Germania e pericol. Ne pare rău. Da. Să știți că Italia nu e așa din ce știam noi și din ce auzeam noi înainte. Cel puțin auzim cazurile astea aici în nord, să intre peste oameni în rulotă, în camper, chiar așa.
ce-i drept, mai auzi cât o casă spartă. Asta da, dar așa cu rulotele, cum povestiți, nu am auzit. Felicitări Izabelei pentru ușurința cu care înțelege și vorbește 2 limbi materne. Perfect. Materne nu sunt 2. Limba maternă este limba română. Ea a venit când avea deja 8 ani. Da. Și dacă era născut aici, poate era mai greu să vorbească perfect ca și acum cum vorbește româna, dar fiind născut în România, trăită până la 8 ani. Și plus că noi am spus mereu, ne repetăm, am ținut mult și vorbim mult în casă, numai în română. Noi între noi vorbim în română și pe stradă și în casă, tot pentru chestia asta, ca să nu se piardă. Nouă de obicei nu ne place să vorbim. Cu toate că ea câteodată mai greșește, mai spune câte un cuvânt. Zice, mami, cum să spune cu tare lucru în română? Mai a uitat? Da, sunt rare. Vorbește, în general vorbește normal, vorbește cursiv. bine. Și spuneam că evităm să vorbim 3 cuvinte în italiană, 2 în română. Da, să le amestecăm, nu ne place. Nu. Ori așa mai bine. O dăm pe română și gata. Ea mai clar. începe și vorbește cu noi. Ea vorbește în italiană, noi Nu, vorbim dar în română. se poate abține, adică Da. când vrea să vorbească în română cu cineva, vorbește. Poate că îi mai scapă cât un cuvânt, dar în general se poate abține să vorbească în română normal. Să știți că nu se ia nimeni de tine în Italia atâta timp cât îți vezi de treaba ta, ținând cont că în Calabria am stat. Da, n-am spus neapărat că toată Campania sau Calabria sau Sicilia e periculoasă, dar anumite zone, cum ar fi Napoli, nu știu, orașe din astea un pic mai răufamate, ca să zicem așa. Dar în Italia, în general, nu e ceea ce știam noi în România, ceea ce auzeam noi pe timpuri. De la 8 ani ca și maternă. Da, să zicem, dar nu poți să consideri limbă maternă atâta timp cât nu este născut aici. Cum e viața în Italia? Avram Ioan. Viața în Italia Păi nu, că cum mai să zic? este un comentariu. Care? Celelalte stau în Veneto și parțial liniștit. Păi nu, da, eu sunt mai sus aici. Acolo. Viața în Italia. Viața în Italia, atâta timp cât muncești, să zicem, într-o familie ambii, e bună. Dacă muncești unul, să zicem, să muncească doar eu și Alina să nu muncească din, nu știu, anumite chestii, că ar fi copilul mic să meargă la grădiniță sau să-l ducă la școală și nu are posibilitate cu altcineva să-l lase sau nu găsește de muncă sau aia, nu mai e ok. Dar atâta timp cât muncești 2 în familie, soție, e ok. Stau în Veneto și e parțial liniștit, stau aici de câțiva ani, dar mai sunt case sparte, mai fură din magazine, dar e ok. Mă refer strict la orașele micuțe, Sandona, Portogruaro, Sico. Da, și la noi am zis că se întâmplă, mai auzi, nu știu, odată la 2 luni de zile, 3 luni, o casă părăsită, spartă. S-a mai întâmplat să intre și peste oameni în casă care chiar erau în casă. A fost chiar acum, nu știu, cred că 3 săptămâni aici la noi. Asta nu știu, n-am auzit, dar știu că a intrat mai ceva ani în urmă peste un român tot așa, care stătea aici la Fiorențola și s-au mai întâmplat cazuri, dar nu grave și nu des, nu tot timpul, n-auzi chiar la orice pas că să sparg case. Și asta din cauza, mai fac o prostie din asta din cauza legilor, că le permite. Adică face o măgărie de asta, le dă arest la domiciliu, decât să-i bage în pușcărie, să-i hrănească, să le dea haine, ce mai știu eu, să cheltuie bani cu ei, așa le dă arest la domiciliu pentru găinării din astea și lor le convine. Da, să duce, face o măgărie, ce lasă că îmi dă la domiciliu. Prieteni italieni, puțini americani, sunt foarte formal, distant, muncesc mult. Să știți că și italienii sunt la fel, cel puțin în nord aici, ca să nu zic toată Italia, că când cobori încolo sunt diferiți.
Dar aici în nord sunt foarte axați pe muncă. Ei sunt turbați pe muncă, adică pe primul plan nu e viața la ei, pe primul plan e munca. După aia mai pun și viața, distracția, cum ar veni, pe locul 2, dar pe primul plan e munca, nu ca la noi. La noi nu prea e munca în România, nu prea e munca pe primul plan. La noi e viața un pic pe primul plan. Aici ei sunt așa chitiți un pic pe muncă. Ca prieteni, nu prea. Dacă îți mai faci câte unul, cât un meridional, că nu mai îmi vine să zic. Așa, care să zici că mai ții o legătură, o chestie, dar nu mare lucru. Ok, în orice caz, felicitări, mulțumim. Vă urmăresc cu drag din Italia, Genova. Sunteți o familie minunată. YouTube, mulțumim frumos. Mulțumim. Avram Ioan, ca și șofer e ok când ne mai faci vlog de la noul job? Păi o să încerc să fac, o să apară, că n-are ce să apară, că deocamdată n-am filmat nimic niciodată. Nu, eu m-am gândit că ai filmat și îl ții acolo și îl pui mai târziu. Nu, încă n-am îndrăznit ca să filmez. Dar în viitorul apropiat vine și un vlog de la muncă. Bună seara, doamna Vica. Bogdan, de Bergamo, ce părere aveți ca oraș de locuit? E un oraș ok, frumos, e frumos, liniștit, adică liniștit în limita normalului, adică na. Până la urmă, sigur nu ești niciunde în lumea asta, nu numai în Italia. Dar e un oraș ok. Ursul X în zona Bergamo. Păi da, sunt niște nume care nu pot să le pronunț așa. Tu nu vezi Ursul X. Ursul X. Ce nu Ursul X? Am înțeles. În zona Bergamo e multă industrie și cred că sunt cele mai bune salarii din Italia. Nu, e adevărat. Haideți să vă spun eu, cele mai bune salarii din Italia le găsiți la Milano. Scurt, poate să zică oricine ce ar zice. Este viața scumpă, într-adevăr. Plătești chirie mai mult, chiar și apa, și gazul, și curentul electric, toate sunt mai scumpe. Dar la Milano se câștigă cei mai mulți, sunt cele mai mari salarii. Dar nu luați în calcul ca și șofer, că, virgulă, ca și șofer, plus minus sunt aceleași salarii peste tot. Nu e mare diferență, că e Milano, că e Piacenza, că e Bergamo. Ursul X, Milano, Bergamo, tot acolo e, da. Să zicem, dar oricum Bergamo e mult sub Milano, mult. Că are industrie, da, într-adevăr. Așa are industrie, multă industrie are și Brescia, care e plină de fier, industrie de fier, nu mai vorbim. Verona, Padova, sunt orașe cu multă industrie în Italia, dar e un oraș bun, nimic de zis. Păi Bergamo e lângă Milano. Păi, e lângă Milano ca și că și aproape și plus minus că tot aia, dar nu poți să compari cu Milano nimic, că n-ai cum. Vecinii vi cunoașteți? Ați fost la ei în casă? Am fost la câțiva așa vecini în casă, nu la... Și la italieni. Am fost. Păi la italieni, la italieni poți să zici că la ceilalți... La ceilalți, mai fost, mai este o familie de români care am fost. Așa, ai fost la o albaneză. La o albaneză și două familii de italieni. Și restul sunt marochini și indieni. N-avem tangențe, ce să căutăm la... Dacă ne-a căzut ceva sau nu vreau să merg. Da, bine, să te duci până la ușă pentru o chestie, dar așa nu avem tangențe, pentru că nu-ți faci prietenii cu marochinii sau cu indienii, n-ai... Suntem diferiți ca și cultură, ca și religie, ca și... Suntem foarte diferiți. Ravenna cum vi se pare? Ravenna este un oraș portual, are industrie, e ok.
Nu e ceva wow, ca să zic așa, ca și locuri de muncă, adică în sensul, sunt locuri de muncă, dar în sensul ca să fie foarte bine plătite. E acolo undeva la mediu. Bună seara de la Roma. Salutăm Bună seara. Mari Marian, salutăm Capitala. Bogdan, eu și familia mea ne dorim să ne mutăm în Bergamo. Am fost de 2 ori să analizăm orașul și am făcut cu mașina până în Milano mai puțin decât am face din afara Bucureștiului până în centru. Păi da, sunt autostrăzi, nu? Bergamo-Milano, autostradă. Depinde acum și în ce parte a Milanului, că și la ce oră v-ați dus și în ce zi și... Da, că în general acolo e aglomerat. Depinde, dar da, e aproape și ajută autostrada care este A4, care are 3 benzi pe sens. E frumos Bergamo, dar na, fiecare unde s-a învățat. Nu-mi place Bergamo că sunt oameni rasiști. Sunt oameni rasiști. În zona Bergamo, Milano, milanezii, hai de capul meu, e pericol. Până și aici la noi, unde stăm, lângă Piacenza, e destul de mult rasism. Dar Milano, Bergamo, Brescia, ce mai e? E rasism la greu acolo, nu-mi place. Padova, foarte mulți rasiști, cu toate că sunt străini și mai ales români în Padova în anii 2000. Dar cu toate astea încă sunt rasiști maxim. Când planuiți să vizitați România, vă este greu de sărbători fără? Păi am fi vrut să venim în România, că ne plac sărbătorile în România, dar sincer să vă spun, nu am venit din cauza că nu a banilor care îi cheltui acolo. Dar în această perioadă să zbori în România... Biletele sunt foarte scumpe acum. Suntem și 3 persoane, plus bagajele, biletele, adică... A? Nu, niente. Pe ce vrei să zici? Niente. Uite, mi-ai luat ideea acum, Vreau vezi? să zic ceva, dar nu Păi spune dacă m-ai întrerupt. Păi ai spus deja cum ar fi. Așa, deci nu venim în România din cauza că sunt biletele foarte scumpe și nu că nu ne-am permite, dar nu are sens să dau un 600 de euro, 700 de euro pe bilete dus întors pentru 2-3 zile. Plus că Alina lucrează de Crăciun, am putea să venim de anul nou. E așa și așa. Nu, așa că mai bine... Și la Bergamo se face ștau în fiecare dimineață și seară spre satele de locuit, zona de case aglomerat. Da, oricum e un oraș mare, dar ajută mult că este autostrada acolo A4. Bine, și noi avem aici autostrada la 2 km de noi, A1, dar nu știu ce să zic. Aici în Italia se circulă, să zicem, relativ bine pe autostrăzi. Dar pe străzile naționale se merge mai greu ca în România, pentru că aici italienii, dacă limita e de 70, cei mai vechi, mai în vârstă, 50, 60, 40 și găsești. Adică la noi... Mai găsești și cât un bătrân care merge, doarme pe el. Așa, dar la noi pe național, adică să merge mai în forță, așa ca să zic. Dar aici nu, aici sunt mai oricum, bine. La noi în România să merge bine, nu merg ca aici, nu conduc aici. La noi, nene, merge, nu să... Asta spun, mai în forță, aici sunt mai lenți așa, dacă cobori încolo. Auzi, dar știi ce? Așa îi învață la școală, că doar eu am făcut școală aici. No, că trebuie să mergi încet, trebuie să... Păi atunci când mai ajung? Dacă eu merg cu 30-40 la oră? Ăsta este stilul lor. Da. Dar comparativ cu România, aici se merge mult mai greu. În România, cu toate că nu avem atâția kilometri de autostradă, se merge mai în forță. Pe la mai noi bine. în România auzi la orice colț. Tit, aici de-abia auzi un claxon odată la... Asta ține parte de educație. Da. Că nu te deranjează, nu te fleșuiește ca în România de la spate, hai la semafor, tit, dacă nu ai plecat pe verde imediat sau...
Asta ține de educație, e altceva. Eu sper că în 3 ani să plec de la Roma spre Firenze. Roma a devenit gunoiul Italiei. Mari Marian, păi Roma e de mult gunoiul Italiei. Eu am spus întotdeauna, mulți mi-au luat așa nume de rău că sunt eu figurant sau că critic prea mult. Roma nu mai e de mult de trăit, doar de vizitat, ca să te duci să o vizitezi, dar să trăiești acolo nu mai e ce a fost Roma. Florescu Nicola, salutări chat. Salut domnul Cosmin. Sincer, de asta vreau să mă mut în Bergamo, pentru că e foarte liniștit traficul. Da, fiecare cum știe. Eu n-aș putea să trăiesc în Italia, în orașele mari. Fiecare cum crede de cuvință că e mai simplu pentru el. Orașele mari ai și avantaje, ai și dezavantaje. De exemplu, am mai vorbit despre Milano. Dacă ai trăi la Milano, nu-ți mai rămân atâția bani în buzunare la sfârșit de lună față de cum ai trăi la 30 de kilometri de Milano, într-un alt oraș, sau 40 de kilometri. De ce? Oraș mare, are toate atracțiile, te scoate seară de seară sau dacă nu, weekend de weekend în oraș, adică să cheltui bani. Costurile sunt mult mai mari decât în afara orașului, așa și Bergamo. Nu este oraș ca și Milano atât de mare, dar oricum este oraș mai mare. Nouă ne place să ne-am învățat să trăim undeva mai retrași, cum ar veni mai așa. în liniște, Și îmi place din ce în ce mai retras să trăiesc. Pentru că lumea s-a schimbat mult. În general, orașele mari, cum am spus, îți aduc multe cheltuieli, iar oamenii nu mai sunt ca acum 10-15 ani. E mai bine să stai undeva mai retras. Ce crezi? Poate ziceți că sunt nebun, că de ce ne-am retras, o să ne retragem, gen cu casa de la curte, mai departe de, să zic așa, orașe mari de civilizație. Dar să știți că eu am gândit-o pe plan îndelungat. Am gândit-o bine și o să vedeți cu anii care o să stați aici cu noi pe canal, o să vedeți că am avut dreptate eu de ce am ales așa zonă. Ce credeți despre Trump, signorina Izabela, ce crede? Tu ce părere ai? Eu să zic prima? Zi tu, da, prima. Ce Deci, părere ai de Trump? În primul rând vreau să spun că la școală Așa. s-a întâmplat să mai vorbim. De exemplu, am vorbit, bine, nu foarte mult, dar am vorbit despre el când era situația cu Palestina. Așa. Așa. Acum vreo 2 luni. Da, și profesorii toți sunt contra. Da. Și eu... Tu erai cu Trump. Nu. Și tu ești contra. Și eu. De ce tu ești cu el? Nu, că ca să zic așa, 80% din ceea ce face greșește. Pentru că el are viziunea banului, știi? Adică el tot ce face pentru bani. Ce vedeți voi că să bagă el să salveze lumea, să oprească el războiul de nu știu unde, sunt doar pentru interese. America întotdeauna a fost pe interese, să creeze războaie și după aia să aibă de câștigat. Ori să ia resursele, ori să reconstruiască și să vândă, ce știu eu, materie primă, combustibil și tot ce vor ei la prețuri care le vor ei. Nu vedeți că și jocul ăsta cu Rusia ne-a oprit toată Europa, nu mai cumpărăm gaz din Rusia, ori că n-a vrut Europa, ori că Rusia n-a vrut să ne mai trimită gaz în Europa și cumpărăm de la americani la preț dublu sau triplu sau astea sunt jocuri de culise, ca să le spun așa. Dar nu ne băgăm noi în chestiile astea că sunt ei prea la nivel prea înalt pentru noi. Noi suntem mici aici. Suntem până la urmă sclavi, ca să zic așa, ai marilor puteri. Da, dar Bergamo este mai mic decât Brașovul, de exemplu. Nu știu, fiecare om, eu nu contrazic pe nimeni, fiecare om are atracția lui. De exemplu, unii mor pentru Milano, alții mor pentru Bologna. Fiecare unde a pus acolo ochii, da, acolo s-a părut ceva mai... Exact. Noi avem altă atracție. Noi am pus ochii pe liniște. Atât.
și specula pe burse. Da, normal, păi da, sunt interese mari la nivel mondial, nu ce vorbim noi și ce facem noi și ce. Acolo sunt, nouă ne arată doar ce vor ei să știm la televizor și în presă și atâta tot. Restul în spate sunt alte lucruri și alte mișcări. În Italia se Zvonește de vreun eveniment cu aceste evenimente din Est? Păi depinde la ce Ursulix, la ce evenimente din Est. la ce se întâmplă în România acum. Nu știu dacă ați auzit. Cu ce? Cu lepră? Cu epidemia de lepră? No. Nu cred. Nu știu dacă s-a referit la asta, dar Astea am sunt scris tot Est. cine știe ce mai caută, ce mai zgârmă și cu epidemia asta și cu... Da, păi să mai traierească lumea. Cine știe cu ce pastile și cu ce... Da, nu știu ce să urmărește, dar oricum... Izabela, ai făcut scrisoare lui Moș Crăciun? N-ai făcut. Chiar că n-ai făcut scrisoare să o pui în brad. Scrisoare? Nu mai faci anul ăsta? Nu cred. Zice Mai că mare acum, nu? e prea mare să mai facă scrisoare lui Moș Crăciun. Eu sunt Moș Crăciun anul ăsta. Bună de la Pesaro. Salutăm Pesaro. Salutăm. În SUA, orașele mari sunt oribile și eu locuiesc într-un orășel mic, este infinit mai bine. Da, și aici. Deci nu neapărat că sunt foarte nesigure orașele mari. Dar, nu știu, de exemplu, aici am mai spus chestia asta, la noi în oraș poți să las copilul la 9, la 10 să ducă seara, nu știu, până undeva în oraș. Să ia ceva, o pizza Ca sau idee, ceva. așa, am curajul ăsta, dar la Milano n-aș avea curajul ăsta într-un oraș mare. Chiar și la Brescia, chiar și la Bergamo, chiar și în Bologna. Nu, în orașele mari nu sunt atât de sigure ca și localitățile mici. Adică nu sunt atât de sigure. Avem noi teama asta. Și așa este, cam toată lumea în general nu își lasă copiii singuri la ore târzii în orașele mari. Panetone sau cozonac românesc de Crăciun? Pot să răspund eu prima? Hai. Da. Cozonac. Păi, Pentru că Păi, stai normal. că am ai să și explic. răspunsul de ce? Pentru că panetone are există mai multe feluri, dar mie nu-mi place. Nu știu, mi se pare ars, nu știu la gust. Nu-mi place deloc și cozonacul românesc să nu aibă stafide și rahat sau chestii de astea. Da, Cu multă ciocolată. cu multă ciocolată. Da, hai că anul ăsta să fac așa. Acum 2 ani, de fapt, că anul trecut n-am făcut, cum am zis. Am pus Iris, și bună rahat, seara. am pus de toate, și stafide. No. Dar anul ăsta a zis că nu, ea vrea numai cu nucă și cacao. Atât. Și eu Ce-ai tot cu cozonac, dar când dau de un panetone bun, nu-l refuz. De exemplu, un panetone sicilian Da, făcut alea sunt bune rău. cazareccio, făcut mai pe tradiție, așa, nu de-astea care le găsești la supermarket de 7 euro, 8 euro. Un panetone de la o pasticerie bună, care știi că face Da. deserturi bune și patiserie bună, bine, dai 25-30 de euro pe un Da, așa panetone. sunt scumpe astea care 35. care sunt făcute Așa, artizanale. artizanal, să zicem. Da, În uite, român. de exemplu, între Pandoro și panetone. Nu-mi Care îți place place? niciunul. Cum adică? Pandoro îmi place. Pandoro e simplu, nu-mi place. Mie. Noi Și eu îl luăm. mor să-mi facă tiramisu. Păi de asta luăm, da. mie Bine, nu. dar noi nu cumpărăm, că primim pane. Dar nu e vorba de Pandoro. cumpărat, e vorba de care îți place și ce îți place, nu de cumpărat sau Nu, necumpărat. așa să-l mănânc gol nu-mi place. Mie da. Și mai ales că pui zahăr și faci așa. Nu, Dar mie fără nu. zahăr nu. Îmi place că iese. Că faci tiramisu, dar Da. așa l-ai mâncat gol, fără Am nicio mai cremă. mâncat, dar nu mă omor după Păi, el. Mie există și cu cremă, dar Da, nu. mie Pandoro. Și Vă place baba? Este marea descoperire în Italia. Marea mea descoperire în Italia. Baba. E special de la Campania, Da. de la Napoli. Da, oricum, de jos este. E specific de jos de acolo, Dar e da. o chestie super însiropată. Da, cred că știu.
E ca și cum ar fi savarina la noi, dar Da, fără da. frișcă, fără nimic. Cam consistența aia o are așa și însiropată. Ce vârstă E are? ok. Ce vârstă are tata și mama? Suntem Să spun eu? bătrâni. Suntem bătrâni. A? Hai, Să spune spun tu. eu? Păi știi câți ani avem? Ia spune voi așa, cam câți ani Hai aveți? să-i lăsăm pe ei un pic. Ia, hai să vedem dacă ghiciți. Câți ani am Da, eu și chiar, câți ani hai, are ghiciți George. voi Hai, prima să dată, vedem. să vedem. Hai. După feță, hai să ne dăm mai aproape. Mulți cred că au văzut Ce? toate videoclipurile de anul ăsta. Da, care sunt mai vechi pe canal. Pe patiserie și nu mai ne dă. 45. Care din cine? Amândoi? E clar că doar nu să aibă mami 45, că se vede după fizionomie. Sunteți tineri și frumoși. Mai îmi trebuiesc 48 și 45. exact No. 5 luni ca să ajung la 45 eu. Nicușor a nimerit din prima. Păi da, dacă a nimerit, de ce să nu-i spun? Păi Da. cum? Să spun nu, mai ghiciți? Păi nu. Eu? La tine e mai greu. Nicușor a nimerit din prima, 45, mai am 5 luni până la 45. Nu e Nicușor. Sau Nicușor cum? a scris Nicușor? 47. Nicușor a scris Nicușor? Asculta, să lăsați-mă un pic. Hai să nu ne contrazicem aici cu oamenii. Nicușor a scris 45 prima, după care a scris... Păi, 47, că nu e, ok. 43. Mam, nu. sunteți tineri și frumoși indiferent de ani. Mulțumim frumos. Mulțumim. 43 nu are, mam. 44, 40, nu, s-a strigat bingo, 45. Alina 40. 40, da. Acolo e Renata. Renata, ai ghicit? Acolo e 40 și 45. Și eu? Și tu? Trebuie să știe lumea că doar a fost... Abia s-a întâmplat. Da. Și vrei să te țină minte toți oamenii? Oamenii se mai uită la vloguri, dar... Da. Alina 30? 30. Aș fi vrut eu să mai am 30 de ani. Eu dacă mai aveam 30 de ani, acum măsuram a doua oară. Nicușor 15. Nu, Aproape. aproape. Ești pe lângă. Ți s-a răcit, cred că. N-are nimic că îl beau așa. Eu l-am terminat. Tu, mami, nu l-ai terminat. Nu mai pot. 16, da. 16. Acolo da. este. DJ 16. Bravo, vârsta nu se spune, se simte, se trăiește, sărbători frumoase. Robi, mulțumim la fel. Mulțumim la fel. Nicușor 14. Nu, Da. e bine la 16. 16. Ghostbox 18. Încă nu. Mai are de mâncat până acolo. Rela, mulțumesc. Ursuliți, mai Mai- aveți? Mici aduci din România? Mai avem. Încă destui. Mai avem. Cută Damian, bună seara! Bună Bine seara. ai intrat pe live. Renata, vă urmăresc Izabela 16, corect. Da. Păi m-am gândit că O să-ți ghicească că a fost vlogul acum când? Săptămâna trecută. da. Ce faceți de sărbători? Liris, de sărbători de Crăciun, tocmai am spus mai devreme că Alina o să lucreze până la 1. Suntem acasă. Iar de anul nou avem un plan să stăm acasă până pe la 8. Da. Și Să după mâncăm, să punem masa, să mâncăm, să ne umflăm bine la ghiozdan. Și după aia am vrea, nu suntem bătuți în cuie, dar am vrea să mergem la Milano, să prindem noaptea dintre ani, cum se spune, 12 noaptea, să prindem la Milano, că bănuiesc că o să se facă concert ceva, să fie... Da, de obicei în fiecare Da, an de a obicei fost. să faci. A fost în fiecare an, da, și n-am mai făcut chestia asta bine nici în România, cred că. No, Bine, nici am în făcut România. înainte să fim căsătoriți fiecare, eu, când stăteam în București, dar așa în rest sunt ani buni de când am mai fost la un concert din ăsta în noaptea dintre ani. Alina, ai născut la 24 de ani? Da, la 24. Gătiți ceva special în seara asta sau? Nu, în seara asta nu gătim seara nimic. de Crăciun. De Crăciun, da. Special în Special sensul... nu, că facem- fac sarmale, fac ceva șepârjoale, salată de beof și, nu știu, ceva la cuptor, cred că
friptură, deocamdată nu. Dar Ori o să facem pe grătar, ori la cuptor, nu știu. sarmale oricum fac, Dar cozonac, facem ar astea putea ale zăpada, noastre da. tradiționale, nu facem ceva, cine știe ce rețete sau de ale italienilor, că ei oricum în noaptea de Crăciun mănâncă brodo și ce mai mănâncă, arosto. Da, rosto, brodo și mai fac ei ceva din spanac cu ricota ca o ruladă așa. Asta ele. Ursulix, prime de Crăciun în Italia sunt, dar rare. Puține, de obicei, care fac, îți dă un coș din ăsta plin cu un panetone, o sticlă de vin, o ciocolată, Da, bomboane, pastă, un salam, ce mai e din acolo? alea, cum mănâncă ei de anul nou. Lentichi. Lentiche. Așa? Care Lentiche. Cum se spune, mă? Lentiche. Lentiche. Noi nu mâncăm așa ceva. Așa, și care sunt, te mai scoate la o cină cu toată firma, ori dacă nu un prânz, uite, de exemplu, la noi pe 20 decembrie suntem chemați să facem prânzul cu toată firma și am înțeles că ne mai face ceva, un coș din ăsta. La Alina tot așa a primit Tot în așa, fiecare coș, an. În fiecare an am primit coș și mai ne-a dat altădată și ceva aparte, un mic cadou. Lentiche sunt simbol de bogăție în nord. Da, și aici la fel. Păi nu, în nord. Da, și în nord. Stai puțin că ne suntem în nord. Scuze, Tu stai, da. Sarmale nu pot să zic. Caltaboș. Caltaboș. Dar se zice caltaboș? Caltaboș. Caltaboș. Nu cartaboș, caltaboș. Mie nu-mi place caltaboșul. Așa că Ție-ți place? nu-l fac. El zice că mănâncă, dar că îi place, dar Îmi place să-l mănânc, nu-mi place cum miroase când se face caltaboșul, dar după aia îmi place să-l mănânc. nu, mie nu-mi place nici așa să mănânc. Caltaboș. Lentiche Capodano. La Revelion, da. Da. Și mai fac și la Crăciun, dar și la Revelion le fac ei. Acum depinde. Sunteți simpatici toți trei. Nicușor, mulțumim. Da, eu gândeam că se zice caltaboș. Liri și eu lucrez de Crăciun, cofetăriile sunt deschise. Nu, unde Nu. lucrează. Da, am Unde înțeles, lucrează. am înțeles la ea, da. Vreau să gen, la noi nu cred că sunt deschise. Aici, Pe care cofetării? Păi Da, sunt și la da. noi în oraș. Una... Păi nu, da, au italienii cofetării. cofetărica la noi nu găsești. Nu, Au da, pasticerii, Au da. pasticeriile, dar compar prăjiturile de aici cu prăjiturile Păi asta am noastre, spus, că nu. niciodată. N-are treabă cu... Da, putem să spunem că francezii sunt pe cofetărie buni, dar nu italienii. Italienii au mai mult pe parte de patiserie. Teuri, mile folii și... focace. Că practic în pasticerie găsești și aici, de exemplu, una cu nepasticerii, găsești și sărac și dulce. Da, dar noi vorbim de partea de dulce. În general, ei sunt tot mai mult spre sărat și cu dulcele. Da, ei oricum nu mănâncă exagerat de dulce. Dacă le dai o prăjitură ca a noastră să te dai să mănânce, ei zic că exagerat de dulci prăjiturile la noi. Știți ce vreau eu să încerc? Vreau să întreb oamenii dacă au gustat din România, că aici nu există. Adică există, dar nu cred că e la fel. Prăjitură fruct. Fruct de prăjitură care este trend, a fost mare nebunie și încă e și vreau și eu. Se referă la prăjiturile făcute Fructe. În formă de fruct. în formă de fruct, adică în interior are blat și cremă și așa, și pe deasupra sunt în marțipan sau în ce, sunt făcute în forma de banană, lămâie și așa mai departe. Aș da oricând bucătăria românească pe cea italiană, nu mai zic de diversitatea produselor de acolo din supermarket. Eu nu știu ce să Noi, zic. Nu. noi nu. Ce cafea bună. Fiți atenți, mâncarea italiană, eu vă spun așa, știu că mulți ziceți că e invers. Mâncarea italiană este, ca să zic așa, mai sănătoasă, dar săracă în același timp. N-ai multe sortimente. Ei au 3 sortimente de mâncare față de România, nu se compară cu noi.
paste în toate felurile, Pizza, care așa, și tiramisu ca desert. lasă ca desert. Dar în rest ca mâncăruri, lasagna, adică dacă stai să le calculezi 4-5 feluri de da, că e mai sănătoasă într-adevăr, dar mult mai săracă, ca să zic așa. Ca și gust, ca și condimente, ca și ei nu folosesc niciun condiment în afară de rozmarin, care pune pe focaccia, în afară de prețemolo și pătrunjelul și mai pune ăsta busuioc. Da, și ei ca delicat. Hai să fim serioși. Culețele alea care mie nu-mi plac De alea. brodo, da. Da, nu. Ei sunt foarte săraci în chestiile astea, de-aia e și sănătoasă, să zice că e sănătoasă mâncarea lor, pentru că este săracă de condimente și toate, să zicem așa, porcăriile care se pune la noi în mâncare. Dar mâncarea lui ai văzut că bucătăria înseamnă italiană. polpete în Italia, iar spaghetti este patria lor aici. Păi da, spaghete. Oricum, voi, ca și român, voi credeți că să mănânci cum mănâncă italianul la fiecare masă paste, ca felul principal, ar fi sănătos pentru noi? Ei da, pentru că sunt învățați de mici să mănânce 80 de grame de paste. Păi eu ce să fac cu 80 de grame de paste? Da. Da? Păi ce să fac eu, care eu, să zicem, dau la târnăcop? Păi eu trebuie să fiu hrănit, nu ca el care... Ai văzut că bucătăria italienească a devenit patrimoniu de UNESCO? Doamna Zita, bună seara, noapte bună vă dorim, Noapte mulțumim bună. de prezență. Știați? Ei nu pun foi de dafin? Ba, folosesc și foi de dafin, dar la ce-l Dar nu știu folosesc la ce-l ei? folosesc ei, că eu aici unde lucrez n-am văzut să folosească foi de dafin. Nu zic de ce mănâncă ei tradițional, ci de faptul că acolo am văzut mult mai multe tipuri de produse și Mai de calitate decât în România. nu știu, nu contrazic. Lăsăm așa subiectul că n-are rost. Și la fel ca preț sau chiar mai ieftin. Aici da, că produsele în general în general viața în Italia, vorbim raport salariu și costul vieții, este mai ieftină decât în România. Da, dar ca și produse nu sunt. nu sunt dotați. Nu sunt dotați, au 3 produse, haideți să vă spun. Ei în magazine, în supermarket, nu găsești decât ceea ce agrează italianul. Tu nu găsești alte produse care ei nu le agrează. E foarte greu să le cumperi, nu știu, poate vrei ceva cum mănâncă nemții. Aici nu găsești. Sau produse gen un pic către Franța, că sunt vecini și ei cu Franța. Nu există așa ceva la ei. Ei sunt chitiți pe ale lor. Nu e sănătos? Cine nu e sănătos? Mâncarea italienească? Cu pastele cred că se referea. Ba, e sănătoasă, dar săracă. Asta vreau să că nu e atât de diversificată, n-au atâtea mâncăruri, La ei pasta e cum ar fi la noi ciorba, să nu lipsească. Noi suntem obișnuiți cu ciorbă, cu zeamă, iar ei sunt obișnuiți cu pastele care le face. Că ei brodo mănâncă, nu știu, numai la sărbători, cred că la Crăciun nu mănâncă mereu. Ce mănâncă ei? Că hai să fim serioși, ei dacă le-ai pus un pic de focace, că italienii sunt așa, nu știu cum. Italienii dau banii, ca să înțelegeți, pe haine când se duc în vacanță, se duc odată la 3 ani și cheltuie 10.000 de euro. Ei nu fac atâtea plimbări ca noi românii italieni. Italienii se duc în august în vacanță și în decembrie, dacă nu o dată pe an. Ei dacă le dai un pic de focace așa, che bună, și eu am mâncat 2 feliuțe de alea și a pus un pic de, ce știu eu, pateu de trufe sau așa, un pic de cremă de trufe pe focace și a gustat. Vai, ce sunt pieno, sunt plin, să nu știu ce. La ei mai mult fandoseala, ăștia nu dau bani pe mâncare ca noi. Ei nu se respectă, ei sunt chinuiți ca mâncare. Haideți să vă spun eu, italienii dorm în frig. Da. Italienii dorm la 17-18 grade. Se învelesc cu pături electrice ca să nu dea drumul, să nu consume gaz. Vă spun eu, nu-i mai ridicați în slăvi, că nu e așa. Ia de mai sus, că am sărit foarte multe. N-are nimic. Ca să mergem
Mai. Că era o întrebare, ce cafea ne recomanzi cea mai bună, mai sus? Unde, mă, tată? Uite, aici. Ce cafea bun ne recomanzi să luăm? Cafea, nu știu, am încercat fel și fel. Acum ne-am oprit la Muzetti. Muzetti Rosa și Gold Cuve. Da. Gold Cuve. Dar ce fac? Gold Cuve e mai aromată și mai slabă, iar roza e mai tare, mai puternică, mai robustă, mai tare, mai densă și le amestec. Ca să iau aromele de la Gold Cuve, o amestec cu rosa. Da, e bună. Giugiulena. La asta te referi? Da, e bună La Giugiulena vrăjiturile alea care ai zis tu, Nu probabil. se cheamă așa. Nu se numește așa. Păi, nu știu, domnul a zis. În fine, mergem mai departe. Patria lor, vă doresc o seară așa, am zis, ei nu pun așa, că m-am dus sus din nou și iau... Nu am mâncat niciodată paste în fiecare zi, iar soțul meu italian l-am învățat la fel. Ciorba este pentru el și pentru mine și pentru el, secundă de carne și verdure, legume. Păi da, care s-a romanizat după soție sau după soț, da. Noi vorbim aici de italienii tradiționali. Și oricum, să nu spuneți că n-a fost greu până l-ați obișnuit și până l-ați convins să mănânce fel și fel de... Da, că în general italienii nu prea... Sunt sceptici așa, până îi faci la început să guste, să mănânce. Eu aici, când am cumpărat apartamentul, m-am împrietenit cu două doamne de aici din bloc, fiind italiene. Iar eu de câte ori făceam mâncare, parcă, bine, și ele erau curioase să guste, și dacă le-am auzit așa, am zis, mă, de câte ori fac câte ceva, zic, hai să le duc și lor. Dar o familie îmi plăcea, că o doamnă chiar le mânca tot ce îi ducea mânca, dar cealaltă familie nu prea, ea în general. Dar soțul după aia să învățase, zice, când mai gătești? Ce mai gătești de data asta? Da. Eu găsesc la bine produse române. Ce înseamnă guanciale? Șuncă ceva. Guancialele este ca și o șuncă, dar este doar partea de la gușă de aici. Că de-aia și spune de gușă obraz. De-aia și spune guanciale, de la obraz. Guancea înseamnă obraz. Și e partea de șuncă de aici, de la obraz, cu, să zicem așa, cu gușa. La Milano, Gucci, Armani, the best. Da. Cine are bani? Nu e vorba de asta, dar eu râd când aud de Gucci, Armani, The Best și de astea. Eu doar râd. Am luat la rând toate supermarketurile din Bergamo și rar am pățit să nu găsim ceva anume. Foarte bine, nicio problemă. Așa este, eu nu vă contrazic. George, am fost la Merano, cred, și a fost plin de italieni. Păi normal că e în Italia, Merano. Da. Merano este în Italia. Aproape și de Austria. Dar Austria, Elveția în partea cealaltă peste mult, dar face parte din teritoriul italian. E normal să fie italieni. Este adevărat, stau în frig. Iei cu o pungă de paste și o sticlă de pomodoro, mănâncă tot la masă. Păi normal, italienii mănâncă pe sărăcie, ei nu pun preț pe... Ei pun preț pe își cumpără o pereche de pantaloni Armani și ține la ei câte 10 ani. 10 ani, 20 de ani. Vacanțe, v-am spus, nu fac o dată în august sau dacă nu o dată la 3 ani, să duce în Bali, să duce la cine știu eu pe unde se mai duce și atât. Ei nu vede, pentru ei muncă de luni până vineri, chiar și sâmbătă și atât. Când sunt acasă, stau să odinesc pe canapea, dacă îi pune soțiile să facă ceva, te-ai găsit. Nu fac absolut nimic. Ei preferă să plătească, chiar dacă și că are bani și că nu are bani, ei plătesc să le facă în casă. Nu sunt ca noi. Costă aproximativ apartamentul? Păi depinde. De metri pătrați, de oraș, de zonă, depinde mult. Crezi că se referă la ăsta unde suntem noi? Nu știu. Când am lucrat la Treviso, găseam acolo o cafea care mi-a plăcut foarte mult, Gopion Cafe, în zona Milano nu am găsit-o. Da, depinde. În general,
pe aici nu prea se găsesc toate mărcile de cafea, cum a spus dumneavoastră, Gopino. Gopion. Se găsesc astea, Lavazza, Muzetti, Pelini, Da, cam astea de bază care sunt. Restul, alte tipuri de cafele online, că nu se găsesc. Uite, de exemplu, astăzi am fost să cumpărăm o ladă frigorifică. Am fost la MediaWorld, am fost la Comet, am fost la 1 euro, toate magazinele astea de electrocasnice au 3 feluri de lăzi frigorifice, 3, dintre care ne-am hotărât la una și nu avea. Păi o avem doar expusă, trebuie să vă comandăm. Să o comandăm și ne venea, cred că pe miercuri. Miercuri, joi. Până la urmă am vorbit cu ei să ne dea pe aia care este expusă, ne-a făcut și un discount, dar nu, la ei, cine să cumpere lăzi frigorifice la italieni? Ce să bage ei în lăzile frigorifice? Că n-au ce băga. N-au ce. Nu știu, cum vedeți voi Italia, noi întotdeauna am văzut-o diferit de toată lumea. Soțul meu este din Bocca Buona. Nu am probleme cu el, îmi place mușdeiul și îi place să guste de la alte popoare. Este un om care se adaptează la orice cultură. Erau 7 copii și este un om modest. Da, nu, noi nu vorbim de oameni figuranți sau bogați sau nu. În general, italienii, nu știu, 80% din ei sunt și scârboși. Nu mănâncă de la oricine, eu îi știu, ce naiba. Și nici nu vor să guste, chiar dacă nu poți să-i obligi. Mai ales, știți că italienii nu mănâncă. Dați-le care sunt căsătoriți cu românce sau italience cu români. Dați-le cârnați ai noștri făcuți de casă cu usturoi, să vedeți. Mănâncă italienii, le place așa ceva? Nu le place, ce naiba, despre ce vorbim? Ei sunt obișnuiți și salamurile la ei n-au usturoi, n-au... Păi, dă-le salam de-al nostru să vezi ce mănâncă. N-are nicio treagă, nu mănâncă. Și cârnații cu usturoi și astea, nu. Lor usturoi în abundență nu le plac, în general așa. Sunt excepții, sunt care sunt căsătoriți cu românce, cu ucrainience, cu moldovence de peste Prut, da, care s-au adaptat ușor, dar în general vorbim de italienii puri, e greu să-i faci să mănânce. Cel mai cunoscut preparat culinar românesc este foame? Cel mai cunoscut preparat culinar românesc este foamea. Stați liniștiți că face foame italienii mai rău ca românii. Românul se respectă oriunde ar fi în lumea asta, nu numai în Italia. Oriunde ar fi. Românul se lasă de orice, dar de mâncare nu. Aici e greșit. Dar întrebarea este de ce ei au pus banii deoparte la bătrânețe. Mă refer nu la toți, mai departe, îi schimb din România. Cât câștigăm în general, atâta cheltuim. Haideți să vă spun altceva. De exemplu, ei pun deoparte în felul următor. Au niște chestii ale lor. De exemplu, alocația copiilor. La ei se poartă, de când se naște copilul până la 18 ani, să-i o pună într-un cont curent separat și la 18 ani, ca și cadou, îi face ori de bani, acei bani, ori îi cumpără o mașină de bani, ori ceva de genul. Nu pun preț, în general vorbim de italienii de rând, nu cheltuie bani pe haine cât cheltuim noi românii, fie că suntem în străinătate, fie că suntem la noi în țară. Ei știu să meargă cu bicicleta, nu le e rușine să ducă până la market dacă le trebuie ceva. Nu neapărat consumă motorină să ducă până la market. Nu știu, nu fac fițe ca noi în general așa. Noi românii suntem, unde am plecat din sărăcie, poate facem, din punctul meu de vedere, mult mai mari fițe față de restul Europei. Cel puțin aici în nord, ăștia trăiesc mai mult ca, cum să zic eu, ca austriecii, ca nemții. Și de ce? Ca să vă spun, poate mulți știți, în timpul al doilea război mondial, chiar și după, au rămas mulți austrieci, germani aici, care s-au căsătorit cu italience, care le-au violat pe timpul ăla. Și atunci ăștia din nord aici sunt curciți. Ca să înțelegeți, jumate din ei au sânge diferit de Italia, n-are nicio treabă. Eu văd Italia ca o țară săracă, dar
cu oameni talentați. SUA, Canada, Australia, peste tot au inventat felul de a mânca ca emigranți. Italia este o țară frumoasă, bogată, se fură mult ca și stat din bogăția Italiei, adică așa, dar nu știu, în general, când se vorbește de Italia, mult se plătește marca, numele. Dar nu e chiar așa. Italienii mănâncă proaspăt, nu prea țin nimic în congelator, ceva legume și pește. Ce ziceam în mașină. Deci, ei când merg la cumpărături, nu ia carne doar în ziua. De exemplu, dau un exemplu, carne. Ia doar în ziua care vreau să facă. Așa este, da, într-adevăr. Mănâncă mult mai proaspăt ca noi, dar bucătăria lor e mai săracă decât a noastră în general. Padova, doamnele, ies pe bicicletă, dar cu blană de nutrie sau vulpe. Da, dar să înveleți cu pătura electrică ca să nu plătească gazul. Fiți atenți, v-am spus întotdeauna, nu râdem de ei, suntem la ei în țară, dar vedem diferențe. La Alina, la muncă, s-a dat drumul la căldură de 2 săptămâni. Trăiesc în casă până fac roșu în gât, așa, la 17 grade. Lor să ne spună că e frig în casă, nu mai pot, că mama nu vrea să dea drumul. Tata să ceară și nu vrea să ne dea drumul la căldură. Ca să nu plătească, să nu consume curent electric, că poate au pompe de căldură, poate pe gaz, să nu consume. Ei rabdă până la ultima picătură cât pot de frig. Da, nici așa. Atunci ce viață ai? Așa sunt ei și fiți atenți că ăștia sunt milionari în euro despre cine vorbim, nu sunt oameni de rând. Păi, cum s-ar zice la noi. Dar fără 5.000 de euro pe lună nu poți trăi decent în vestul Europei. Fără 5.000. Sunt oameni care câștigă mult sub 4.000 și trăiesc decent. Vlad, nu poți spune fiță, dar după 10 ore de muncă nu-ți mai arde să mergi cu bicicleta până la Big Store. După ce ești de la muncă direct la cumpărături și acasă, gata ziua. Da, ei sunt învățați, ei merg cu bicicleta mult. În general, generația de peste 50, 55, 60, 70 de ani merg mult cu bicicleta ei. Adevărat, îmi place să vin în concediu în Italia, dar nu aș trăi acolo. Da, fiecare în țara în care s-a obișnuit. În Lombardia sunt longobarzi. Au influență puternică nemțească și franceză. Da, așa s-a întâmplat. După al doilea război mondial, sunt foarte curciți aici ei în nord. Dacă este așa, să ne uităm în ultimii ani, în general, românii nu prea au mai venit să lucreze sau să stabilească aici. Haideți să vă spun ceva. A fost o perioadă, acum 10-12 ani, în care nu prea mai era așa de actualitate Italia. Iar acum, în ultimii 3-4 ani de zile, să știți că mulți români s-au întors din Anglia, care au fost în Italia, au plecat în Anglia pentru o perioadă de 5, 7, 8, 10 ani și acum mulți s-au reîntors din Anglia să se restabilească în Italia. Din Germania, mulți s-au întors să se restabilească în Italia și în special Spania, pentru că, să zicem, e stilul de viață, ești un pic mai libertin aici, e o țară latină, ești mai față de Germania, bine, Anglia, acolo cam faci ce vrei și ce nu vrei. Dar vorbim de Germania, Belgia, Olanda, aici viața e un pic mai libertină, așa. Cum e cu poluarea în nord? Se zice că e mega poluat, însă eu, prin comparație cu Brașov, am avut senzația că e mult mai ok. Bogdan, fii atent. Eu am o problemă acum, nu știu, normal, cine are astm, să zice așa, că unde este clima mai uscată, trăiește mai bine, care are o formă de astm, da?
La mine este, în schimb, e diferit. Poate din cauza polării, care este mai mică, să zic aici, eu în clima umedă din Italia, eu cu forma mea de azi, eu nu am crize aici de azi. Nu, chiar deloc. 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 Iar în România, cu clima uscată, care zice că face mai bine la azi, aveam, dacă nu la 2 zile o dată pe săptămână, o aveam sigur o criză de azmă. Iar aici unde este clima mai umedă, eu nu am probleme cu azmul. Asta poate din cauza că poluarea este mai mică decât în România. Nu știu, zic ca idee. Da, așa că a început să curgă comentariile și nu mai știu ce s-a întâmplat. Ați intrat 108 persoane. 108. Da, avem 90 de like-uri. Hai măcar. Iar încep cu milogeala, taci din gură, Să ne lasă oamenii în apropiem. pace. Ne-a rămas. Da, așa că uite trebuie acolo. să găsesc aici. Mulți s-au întors în România. Acolo. Da, sunt și o parte care s-au întors și în România. Cezara, săptămâna trecută bucătăria italiană a intrat în patrimoniul UNESCO ca fiind cea mai bună, tradițională și sănătoasă bucătărie. Da, este asta dacă, ca și sănătate și tradițională, da. Pentru că ei nu au influențe. Ei, cum am spus mai devreme, la ei nu găsești să aibă influențe franceze sau influențe nemțești în bucătăria. Nu, ei o țin pe lor, chiar dacă devine o monotonie, este plictisitoare bucătăria lor, să zicem, ei o țin pe lor. De asta a și intrat în patrimoniul UNESCO ca și tradițional. Pentru că ei nu acceptă influențe în general în bucătăria lor italiană. Așa, se simte că au plecat mulți români din Italia? Nu! Nu, din contră. Au și plecat, nu. Sunt o categorie care au plecat înapoi acasă, în România, dar au venit, cred că, dublu față de cei care au plecat de s-au întors înapoi în țară. Numărul celor care au plecat din țară față de cei care s-au întors în țară este dublu. Pentru că la noi, în oraș unde locuim, suntem 15-16.000 de locuitori. Și dacă te duci acum în supermarket, că e Lidl, că e Eurospin, că e Galaxia, că e Coop, că e Conad, jumate din cei care sunt clienți sunt români. Înainte nu era 3, 4, 5 ani de zile în urmă, nu era chiar așa. Erau români, dar nu la nivelul ăsta. Acum e ceva de speriat. Și asta ce înseamnă? Că numărul celor care au emigrat către Italia s-a mărit. În Italia, teoretic, până în 2010 se câștiga bine, dar acum nu prea se mai merită. Depinde mult. Dacă lucrezi ambii, depinde pe ce salarii. Am mai spus mai devreme, dacă lucrezi unul singur din familie, un membru, și soția stă acasă din diferite motive, să mai ai și un copil, doi, e un pic mai greu. E greu. Dacă lucrezi ambii pe salarii cât de cât decente, nu zic foarte bune, decente, e ok. Dragilor, vă las o săptămână binecuvântată, vă doresc vreo îmbrăcută, Damian. Mulțumim la fel. O săptămână frumoasă îți urăm și ție. Noapte bună. Uite, vezi, acum 104, 101. Așa mai da. Vlad, depinde și ce vrei să faci, unde vrei să te stabilești. Sunt de 2 ani jumătate în Italia, de la început a fost greu. Nu zice nimeni că e ușor, dar cu răbdare și perseverență reușești. Dar ce credeți, că nouă ne-a fost ușor sau noi le-am luat toate de-a gata? Sau ni s-a pus pe tavă tot ce avem la momentul ăsta? Acum 7 ani în urmă, când am venit în Italia, nu știam nici cum ne cheamă. Am trăit într-o casă, cred că v-am mai explicat prin vloguri sau prin live-uri, 11 luni de zile, cât am stat în chirie, am trăit într-o casă. Era scara blocului, da? Scara care intrai în casă, că nu era bloc, era casă, și ajungeai la primul nivel, ca să zic așa. Urcai 7 trepte, ajungeai la primul nivel. De obicei, când ajungi la primul nivel, este un apartament, să zicem, în dreapta și unul în stânga. Noi aveam bucătăria în dreapta, trebuia să ies din nou pe scară și în partea stângă aveam dormitorul și baia. Iar pe scara aceea urca și mai era încă un apartament, mai era o familie.
Bine, și acolo trebuia să fie doar un singur apartament Că a cu o fost intrare, modificat, dar a fost dar modificată. vreau să spun că am trecut și noi prin chestii grele. Prima dată când m-am dus acolo, știind că el mergea la muncă, Izabela o ceam la școală, eu rămâneam singură acasă și știind că mai stă sus, Era un italian, nu era altă singur, nație, dar nu era însurat, nimic. Mi-era frică, stăteam cu ușile încuiate când intram la bucătărie, pe acum încuiam, mergeam în partea cealaltă în dormitor, dar a fost groaznic. Adică am trecut și noi prin situații de-astea. Noi am venit din România cu câteva linguri, 2 oale, o cratiță, furculițe și ceva de genul. Noroc că acolo am găsit o mobilă de bucătărie, ca să zic așa, parțial. Aragaz ne-am cumpărat noi. Lucram doar eu la început atunci. Ne-am cumpărat aragaz, frigider era în casă. Frigider era acolo, da. A fost o canapea cu 2 fotolii, o masă mare. Bineînțeles că astea toate erau băgate într-un subsol, ca să zic așa, într-o cantină. A trebuit să le luăm, să le așezăm, să le spălăm, ștergem, să le curățăm și așa mai departe. În dormitor aveam un pat de 1,60 pe 2 metri, care dormeam toți 3, bineînțeles că Izabela era mică, avea 8 ani. Și era pus așa undeva la perete, aveam un șifonier și un televizor care era și cam atât. Și am făcut un frig acolo. Era al nostru. Și televizorul l-am adus noi, da. Am făcut un frig acolo, că o singură iarnă am prins. Am făcut un frig acolo, dar am zis că paralizăm. Mergea centrala la maxim. Plăteam undeva la 300 de euro de gaz pe lună, ca să zic așa. Și nu ne simțeam calzi, muream de frig. Puneam la perete, puneam așa o pătură la cap, ca să nu ne vină rece. Cine dormea la perete, da, mai puneam așa pături, că se simțea rece, rău. Foarte rece, da. Adică și noi am trecut prin chestii grele. Nici noi n-am luat Italia așa cum o vedeți la vloguri acum. Până să ajungem aici am tras și noi și am muncit și am suferit chestii. Numai că, cum să zic, nu ne place să ne plângem mereu, prin ce am trecut eu, ce am făcut eu. Mai le spunem așa când ajungem la câte o discuție din asta cu voi, dar nu ne place să ne plângem așa toată ziua, bună ziua, că și dacă ne plângem nu ne dă nimeni nimic până la urmă. Cei din nord-est, stai că am rămas aici. Cei din nord-est în anii 60 au făcut foamea. Trăiau doar cu mămăligă, de aici reflexul să economisească. Corect ce spune George, over 60 sunt extrem de rațional spre zgârcenie. Așa este. Și plus că din anii 60 până în anii 85, așa din ce știu eu din istoria Italiei, chiar 90, și la ei, cum emigrăm noi din România să lucrăm în Italia, în Germania, în Belgia, majoritatea, mare parte dintre ei lucrau în Germania, emigrau și ei în Germania, în Elveția, și acum sunt destui. S-a făcut un calcul recent, mă uitam pe internet, legal, care sunt declarați la fisc, ca să zic așa, că sunt plecați din țară și lucrează, au venituri în extern, și la ei pleacă anual undeva la 100.000 de italieni emigrează. Ăștia care sunt legal, dar nelegal mai sunt care nu sunt declarați, să zicem așa, că n-au declarat că au muncesc în alte țări, sunt stabiliți în alte țări, cred că sunt undeva la 200.000, dublu. Adică și la ei se emigrează, numai că diferența nu se vede atât de majoră în comparație cu România, pentru că România, dintr-o populație de 22 de milioane, 20 de milioane, 23 de milioane, cât eram pe timpuri când eram eu la școală, a plecat undeva la 5-6 milioane, da? Dacă nu mai bine, poate 10 milioane de emigranți. Se vede din 20 că a plecat de emigranți, de oameni, din populație, da? Se vede că a plecat 10 milioane din 20 de milioane. Dar la italieni, din 60 de milioane, dacă au plecat 10 milioane, nu s-a observat atât de mare. Pentru atât de mare, atât de mult, că nu mai știu nici să vorbesc. Că una e să plece 10 milioane din 60 de milioane și una e să plece 10 milioane din 20 de milioane. Din 20, dacă îți placă jumate, e vizibil că ai mulți oameni plecați din țară, nu?
Dar din 60, dacă ți-a plecat 10 milioane, nu se observă atât de mult. De exemplu, noi șoferii de camion putem să zicem că avem un salariu cu care putem să da înainte și mai punem ceva deoparte. Este trist, dar adevărat. Așa este. Ca și șofer de camion ai un venit, să zic așa, plus minus decent la nivelul Italiei, la nivelul salarizării Italiei. Dacă aș lucra doar eu, să zicem așa, că Alina n-ar lucra, nu mor de foame. Trăiești, îți plătești dările la stat, îți permiți să mai faci o rată la o casă, oricum îți permiți să-ți o faci, pentru că în loc să plătești chirie, plătești o rată la o casă, îți mai plătești să zicem așa, să îți mai permiți o rată la o mașină, dar pe urmă mare lucru nu prea mai faci dacă lucrezi doar unul. Dar oricum trăiești, adică nu rămâi cu datorii, ca să zic așa. Punem un venit mediu la un șofer 2500 de euro pe lună și să lucrezi doar tu, cu banii aceia trăiești, adică ajungi la fiecare sfârșit de lună fără să ai datorii în urmă. Poți să duci luna la bun sfârșit, să-ți plătești lumina, să-ți plătești gazul, să-ți plătești telefoanele, să-ți plătești rata la o mașină, să-ți plătești rata la casă sau chiria, ce mai știu eu, întreținerea, toate dările care le mai ai și poate îți mai rămâne și ceva acolo dacă ești un om chibzuit și știi cum să-ți gestionezi salariul. Iar dacă îți lucrează și al doilea membru în familie, atunci ești ok, ca să zic așa. Care este minimul de an de muncă să poți primi o pensie indiferent de sumă? Păi, ca să iei pensia aia socială, mi se pare că trebuie să ai minim 5 ani. Ca să poți să iei o pensie socială, nu știu cât e, undeva la 400-500 de euro. Iar ca să ieși la pensia de drept normal, trebuie să ai minim 20 de ani lucrați de muncă. Iar cu aia socială e ceva, nu știu cum, 5 ani și ai dreptul la o pensie socială, nu știu exact legea. Dar normal trebuie să ai 20 de ani cotizații ca să poți să ieși la pensia normală. Bună seara, frumoșilor, vă salutăm din Pordenone, multă sănătate și fericire vă dorim din suflet, sărbători binecuvântate și vă urmărim cu mare drag, familie frumoasă. Ramona, mulțumim frumos, bună seara și ție, bine ai venit la noi pe live. Elena, bună seara familie, vă salutăm din Milano. Bună seara și ție. Bogdan, ce nebuneală asta din flancul estic al Europei, o să venim și mai mulți în Italia. Păi da, toată lumea vine în Italia, cum am venit și eu și toți la rândul nostru, una la mână. Limba este mai ușoară, este o țară latină, legile sunt făcute în această țară, dar nu se pune în aplicație, cum să zic eu, ca și în Germania, ca și în Belgia, ca și în Olanda. E ca și la noi în România. Legea e făcută, dar aproape că nu o respectă nimeni, gen, ca idee. Sunt mai permisibili la orice, ca și controale de poliție, ca și multe chestii. Sunt mult mai permisibili în comparație cu Germania, cu Belgia, cu Olanda, cu țările astea mai slave, ca să le zic așa. Stai să spun asta că m-am încălzit aici, nu mai pot. Degetele. Dar dă-ți du lama asta jos după tine. Nu, dau jos acolo. Dacă te-ai necald, stau aici lângă calorifer. Dar unde se poate trăi doar dintr-un salariu, să zicem, mediu sau puțin peste mediu și în RO este necesar să câștige. Da. Așa este. E greu chiar și în Germania să câștigi, că diferența, să zicem așa, de salariu a unui șofer din Italia, respectiv Germania, să zicem că în Germania câștigă undeva, în loc de, să zicem, media, cum este aici, 2500, acolo poate câștigă 2800, hai 3000. Cine le umflă, dar face ore mai multe, ture mai multe, cine știe ce sacrificii, când ajunge acasă, când ajunge. Dar în general media acolo este unul care ia aici 2800 cu nivelul de impozitare, cum am fi noi ca familie, să zicem așa. Acolo ia undeva la, care mai are și un copil, 2, undeva până în 3000 să ajungă. Dar sunt diferite costurile și acolo. Chiria costă un pic mai mult față de Italia,
mâncarea a devenit un pic, traiul de zi cu zi a devenit un pic mai costisitor în Germania față de acum 10 ani, pentru că acum 10 ani în Germania era traiul un pic mai ieftin în Germania față de Italia. Acum s-a schimbat situația. În Italia plătești mai mult, un pic mai mult față de Italia costul vieții, adică sunt și plusuri și minusuri. Dar Italia are avantajul pentru noi românii că e o țară latină, legile sunt cum sunt, dar nu se pun în aplicare cum ar trebui și de-aia alegem noi românii Italia. Uite, dau un exemplu, ca șofer. În Germania, dacă ai încărcat paleți de ciment, trebuie să pui 22 de chingi. În Italia nu pui nicio chingă, ți-a pus 22 de paleți și dai drumul la treabă, să te duci la descărcare. Omul știi ce spune? Păi mă duc în Germania să mă pună ăia să muncesc, să pun chingi, să trag de prelată, să fac atâtea alea, când mă duc în Italia și fac aceeași muncă, dar nu muncesc ca și în Germania. Adică nu sunt atât de perseverenți aici ca și acolo. Vă plac hainele de la Fendi? Stai un pic că n-am ajuns acolo, mai am până acolo. Doamna Rodica, aș dori dacă se poate să-mi spuneți și doamna Alina dacă câinele cu diabet e bine și câți ani are. Apreciez mult că e empatică cu animăluțele. Da, din păcate cel cu diabet a murit anul acesta prin iulie. Da. Făcuse o bubă la picior și noi tot am spus ca să-l ducă și nu. Până la urmă l-a dus după vreo câteva zile, dar nu a mai avut ce să-i mai facă. Așa. Și cred că avea, nu știu, cred că vreo 10 ani, nu știu să spun sigur chiar câți ani avea. Italia este o țară cu de toate, da. Păi tocmai de-aia o alegem, și permisibilă, și frumoasă de vizitat, cât de cât, ca să zic așa, raport salariu și costul vieții e ok. Că de exemplu aici, cum am spus mai devreme, cu salariul care îl ai, reușești să duci luna la bun sfârșit fără să te stresezi așa foarte mult și fără să rămâi cu datorii de la o lună pe alta, ca să zic așa. Nu e foarte bine, dar cât de cât ești acolo pe linia de plutire. Adina, bună seara, familie frumoasă, vă urmăresc de ceva timp din America, cred USA. Sănătate pentru toată familia, la mulți ani fiicei. Mulțumim frumos, Adina, și pentru urmărire și pentru că ați intrat la noi pe live. Vă plac hainele de la Fendi? Păi da, eu zic că nu-mi plac pentru că nu-mi permit. Este greu de găsit un pantof bărbat sub 200 de euro, fabricat manual acolo. Da, în general încălțămintea, lucrurile făcute manual sunt foarte scumpe aici. Depinde. Sunt perioade în care poți să găsești și sub 200 de euro când sunt oferte, că mai fac și micii producători oferte, dar în general costă. Lucrurile făcute manual și mai ales de la branduri, de la case de modă italiene, costă lucrurile aici. În orice țară, munca calificată e bine plătită, mai puțin în estul Europei. Ursul X, păi aici e vina Europei, eu așa o gândesc. Pentru că nu poți tu să bagi o țară ca România în Europa și să nu o duci plus minus la nivelul, nu mai zic al Germaniei, du-o la nivelul Italiei, nu? Dacă acum știu că mulți zice, păi de unde am plecat noi, din comunism, din sărăcie, ne trebuie mulți ani să ajungem până acolo. Nu e chiar așa. Ei vor să ne țină la acel nivel. Tocmai de aceea ne bagă pe gât fondurile europene ca să fim tot timpul datori la ei și așa mai departe. Acolo vrea să o țină pe România. De ce îmi faci tu mie mai băgat în Europa? Salariul nu mi-l faci ca în Europa, dar îmi faci impozitele la casă aproape ca în Europa, asigurările auto și la case au ajuns aproape la nivel ca în Italia, dacă nu la nivel. Toate costurile, costul vieții este
de multe ori, multe produse sunt mai scumpe ca aici. Tu mă aduci cu toate costurile la nivelul Europei, dar veniturile Da, sunt... nu mă ridici la nivelul Europei, mă lași tot acolo unde sunt, știi? Sau cel puțin eu așa o văd, poate greșesc, nu știu, nu deștept nu sunt, dar îmi dau și eu cu părerea de ceea ce văd așa de zi cu zi. Așa. Mai departe, unde am rămas, aici, dar pantofii de la Salvatori Ferragamo, nici nu știu să pronunț firmele astea, că nu mi le permit în primul rând. Noi fiți atenți, ne îmbrăcăm de la Tommy, de la Calvin Klein și de la, ce mai știu eu, Guess. de la Guess. La Breșca. Nu, lasă-mă un pic. Astea nu sunt. De la Guess, Ah. când sunt oferte și ni le permitem. În rest, păi nu, dar eu sunt sincer, Păi da, de ce în să- rest, de obicei ne îmbrăcăm Pulbir, Breșca, Stradivarius și astea normale clasice, un OVS, astea normale de rând. Dar cum am spus că e Tommy, că e Levi's, că e Guess, că e, nu știu, astea mai renumite, Calvin Klein și așa, când sunt oferte, atunci profităm și noi și ne mai luăm câte o haină din asta mai așa, cât de cât. Dar în general ne îmbrăcăm astea normale, ca tot omul de rând, că nu suntem magnați. Adina, cu plăcere ce a crescut. Mulțumim frumos. Andrei Buturucă. Bună seara, Buturcă. Cred. Eu am o problemă cu numele. Bună seara din București. Bună seara din seara. Italia. Salutăm capitala. Ursulix, așa este. Încet, încet văd că se cam strică lucrurile, economia și în America, dar și în Europa. Oricum, voi în America plătiți costul vieții mult mai mic față de Europa. Ce s-a S-a întâmplat? oprit televizorul. N-are nimic. Deci în America costul vieții costă mai puțin decât în Europa. Noi la momentul actual în Europa plătim, să zicem așa, plus minus cea mai scumpă viață din lume, ca să zic așa. Păi vine din urmă Asia și pune presiune pe Occident. Da. În momentul de față, eu consider că în Europa sunt cele mai costisitoare, ca să zic așa, ca să mă exprim că nu-mi vine acum. În primul rând, costul vieții, să zic așa, e cel mai ridicat, iar mașinile cum costă în Europa, cred că nu costă pe nicăieri. Nu știu ce să zic eu, cum trăiește chiar așa. Eu doar ce văd din internet și ce mai văd așa pe la vloggeri, cam cum este plus minus viața în America în comparație cu Europa. Dar eu cred că încă se trăiește mult mai bine în state decât în Europa. Nicolas Miercuri o să punem, că nu am avut timp să... 100 de persoane aveți în live, 98. Mulțumim frumos. Am avut, da, și 108. Depinde. În Chicago și Washington e mai scumpă viața decât în New York. Da, bine, Washingtonul e un oraș scump, întotdeauna a fost un oraș scump. Chicago așa și așa, normal, nu știu, înainte din ce știam eu și din ce vedeam și pe YouTube și la știri, New Yorkul era mai scump decât Chicago, da? Na, netrăind acolo, nu știu, doar eu vorbesc și eu cu voi doar din auzite, ca să spun așa. Voi care sunteți pe plan local acolo știți mai bine.
Florin Ivan, salutare, nu am mai văzut ultime vloguri ale tale din lipsă de timp. Unde te-ai angajat, pentru că știu că ți-ai schimbat locul de muncă? O să postez și de la muncă și o să vedeți unde lucrez și ce m-am angajat. Da, așa este, dar am fost prea răsfățați aici. Posibil, nu știu, voi știți în ce sens ați fost răsfățați și acum nu mai aveți parte de acel răsfăț și de ce nu. Nicușor, deși am trăit 5 ani la Miami, Florida, America. Am fi vrut și noi să trăim în America, dar ne-am limitat la Italia. Eu sunt în Florida. Da. Ce să zic, noi suntem în Fiorențola, în Italia. Nu există grad de comparație. Italia e frumoasă că e renumită pentru istorie, pentru cultură, pentru arhitectură, dar nu putem să comparăm Europa cu America nici gând. Da, asta e avantajul, că suntem aproape de România, dar cu toate că suntem aproape, tot nu ne permitem ca să mergem atât de des pe cât am vrea. Și asta din ce cauză? Nu ne permitem pentru că vrem să realizăm poate lucruri mai importante, să zic așa, cu acei bani, decât să-i cheltuim pe drumuri, du-te, vino Italia-România. Referitor la Europa, cum vi se pare siguranța în general în Italia, Germania, decât față de România, atât în orașe mai mari, dar și în orașe mai mici? Am vorbit mai devreme de siguranța din Italia. Nu știu, eu zic că e ok, cel puțin aici în nord unde trăim noi, e destul de sigură deocamdată la momentul de față. Dar sunt și cazuri și excepții unde îți este frică să ieși pe stradă. Totuși, Europa are încă cele mai bune sisteme sociale din lume, învățământ și medicină de stat. Nu ai nevoie să câștigi ca în SUA pentru a trăi bine. Da, nu plătești școala, ca să zic așa, nu știu, ca și în America, că de când am înțeles prin America să plătesc școlile, nu? Sau poate am înțeles eu greșit. Dar și aici în Italia, de exemplu, manualele pentru elevi sunt gratuite de la stat de la clasele 1-5. După aia trebuie să le cumperi. De la clasa 6 în sus până la liceu trebuie să cumperi. Îți cumperi cărțile. Bineînțeles că în funcție de veniturile anuale mai sunt bonusuri în care, să zicem așa, că se acoperă poate jumate sau un sfert sau, să zicem, integral e mai greu. Costurile cărților care le cumperi anual, dar depinde de venituri. Dacă ai venituri mici, poți accesa acele bonuri. Dacă nu, cum suntem noi, anul trecut am depășit acea limită, acel barem în care trebuia să stăm și n-am mai putut să accesăm bonusurile pentru cărți, pentru ce mai era? Bursă, pentru bursa de studii, de exemplu, că sunt burse de studii, dacă cumva media anuală nu scade sub 8, poți să accesezi un bonus anual, nu știu, câteva 200-300 de euro, nu mai știu exact, pentru bursă de studii. Dar noi, cum am depășit baremul, am fost un pic mai sus, n-am putut să le mai accesăm. Ce a slăbit fata nu o mai recunosc. Da, a dat, mai un pic, se face un an de zile, în februarie, de când a început să slăbească, undeva la 15 kg aproape, jos. Adina, am avut un apartament pe lângă Fontainebleau, dacă știi zona respectivă. Clar, dar în state totul este privat. Care costă în Italia o școală privată, de exemplu? Cât costă? Nu știm, deocamdată că n-am avut parte de așa ceva ca să mai plătim și școala. Ca să vă dau un exemplu, chiar nu știu.
Mai 16, aia e o minciună pe care am auzit-o noi aici. De exemplu, sistemul de sănătate în Asia e mai bun și mai rapid în unele țări decât la noi în România. E foarte relativ totul. Din păcate, acum aici în Nord-Est, de vreo lună este o nebunie generală cu hoții de apartamente și vile. În ultima lună și jumătate au dat peste 20 de lovituri în zona Bassano, Cittadella, Muzolente. Am înțeles. Da, și la noi se mai întâmplă, ce să zic, nu știu, odată la o lună, 2 luni mai auzi că s-a mai spart o casă, un apartament. Mai sunt cazuri și aici. Nu compar cu Asia pentru că nu m-aș muta acolo. Sunt nici noi. Dar mâncarea din Asia, Îți place? Că îți place ție, Mie îmi dar place. vezi, uite, noi nu agrem. mie îmi place. Cât e ceasul? Da, ți-a mai Nouă scris fără Călin 10. ceva? Nu mai mi-a scris nimic, dar oricum, cred că de-abia acum a ajuns la Mantova Ție nu ți-a până... scris, că doar m-am uitat eu, da. Am crezut că poate eu fi scris Spune că e aici. mai bine ei sau acolo, depinde de multe variabile. A activat drone de privat care controlează cartierele. Da. Vasi, nu știu, pot să spun liniște, mulțumesc lui Dumnezeu, dar na, nu se știe niciodată. Rar vezi italian cu Ferrari, ei merg cu Fiat Ducato. Sunt și italieni cu Ferrari, sunt destui că, na, Ferrari, Lamborghini, dar nu foarte mulți. Elena, bună seara, oameni frumoși, acum am dat de voi, o să reiau de la capăt sărbători cu pace și bucurie. Mulțumim la fel, bună fel. seara. Nu e nicio problemă, bine că ne-ați găsit. Da, sunt italieni care Da, și tu, mami. au mașini noi, care țin și schimbă mașina din 3 ani în 3 ani, din 5 ani în 5 ani, dar sunt și mulți care nu pun preț pe mașini și merg cu fel și fel de rable și nu interesează mașinile. Bună seara, Raluca Alina. Bună seara Bună și ție. seara. Cred că avem ceva. Una e să vezi un italian cu Ferrari decât român cu Lamborghini. Da, păi diferența este că un Lamborghini poți să ți-l iei cu, mă refer, mașină nouă, un pic peste 200.000, iar un Ferrari sub 400.000 nu prea mai găsești nou. Aici este diferența. De-aia românul, să zicem așa, își permite mai repede un Lamborghini decât un Ferrari. Italienii care au Ferrari le țin în garaj, ies cu ele de 2-3 ori pe an, strig la expoziții. Păi da, de ce? Pentru că nu vor să le facă kilometri, că își pierde valoarea. Și ei le țin de fantezie. Uite, de exemplu, cum au avut și patronii unde lucrează Alina. Au avut un Lamborghini, l-au ținut vreo 3 ani. Da. Nu știu dacă le-a scos de 20 de ori, să zicem așa, din garaj și dacă îl scotea aici în oraș la noi, ce Da, se nu ducea făcea până la drumul firmă, nu pleca în vacanță cu el. Ei nu prea pleacă de obicei cu mașinile în vacanță, cu trenul. Da, și cred că din ce știu eu în 3 ani de zile, că Alina fiind zi de zi la ei în casă vede, nu cred că a făcut mai mult de 10.000 de, dar nici n-a făcut ce vorbesc 5.000 de kilometri, să zic așa, în 5 ani de zile, 3 ani de zile, ca să nu își piardă valoarea, să nu le facă kilometri. L-a dat. Da, L-a vândut și și-a luat Porsche. Porsche. Lamborghini Diablo nu au. Ei folosesc Alfa Romeo. Da, Alfa Romeo nu prea mai este așa populară în Italia. De când a ieșit Stelvio și mai e unul care nu mai îmi vine acum cum se numește, tot așa pe stil Jeep, fuori strada, cum spun ei. Alfa Romeo au carabinieri. Da, pentru că e mașina națională și
Ai. Acolo e o normalitate care în rol lipsește. La ce te referi normalitate? Că am pierdut firul. Nu mai știu. În fine, e 9 ceasul. Cred că închidem. Am stat 2 ore și un pic. Ajunge. Ajunge că plictisim oamenii. Și am și obosit un pic. Se vede după fața mea, nu? Da, păi ne-am Pe mine culcat și ochii mă, târziu. nu știu că m-am uitat așa. Păi Eu știi am de ce? obosit Unde și ne uităm scaun. aici în laptop Da. și ne bate lumina asta în ochi, ne obosește la ochi. Dragilor, vă lăsăm ușor, ușor. Au contract cu Alfa Romeo opționale pentru mașinile de poliție și carabinieri. Au personalizări de 10.000 de euro. Da, vă dați seama că sunt bani acolo care se învârt cu statul. Noi suntem la Târgul de Crăciun din București. Oh, ce frumos. Frumos, da, am fi vrut și noi să fim la Târgul de Crăciun din București, să fim la Craiova, să le vedem pe toate. Ne-am fi dorit și noi, dar din păcate nu se poate. Dragilor, vă lăsăm, mulțumim frumos tuturor de prezență. Vă dorim un început de sărbători liniștit, sărbători fericite. Ne vedem miercuri la vlog. Așa că o seară plăcută în continuare. Noi de